Și am scris: salut, Smiley, uite, sunt fotograf din Iași, mi-ar plăcea să vin să fotografiez evenimentul, să documentez și în backstage, dar și concertul. Și din păcate n-am apucat să-mi iau bilet și chiar nu am apucat să-mi iau bilet la concert și mi-ar plăcea să vin să fac treaba asta. Ați fi de acord? Am stat telefonul pe masă, am ieșit până afară și când m-am întors am văzut LED-ul de notificare aprins și nu l-am trimis cu vreo așteptare. Am zis, eu dau, cine știe. Și am văzut notificare acolo și am zis, cine o fi? Cred că Vlad mi-a scris, nu știu. Și când dau pe mesaj, văd acolo, Smiley omul. Da, sigur, de ce nu? Iau un număr de telefon și sună-mi. Vă salut și bine v-am regăsit la un nou episod din seria podcasturilor Real Talks Romania. De data aceasta am plăcerea și entuziasmul să vă fac cunoștință cu Andrei Popa sau The Fope, așa cum îi place lui să își spună, sau ca nume de scenă și cum îi place să fie recunoscut. Andrei este fotograf. Doar că nu a plecat sau la bază nu este fotograf și asta este unul dintre lucrurile cele mai interesante la el despre care o să vorbim imediat. Dar înainte să facem lucrul ăsta, vreau să vă anunț că și cu ocazia episodului de astăzi se lansează 2 NFT-uri. Ca și beneficii pe care le regăsiți în spatele acelor NFT-uri este binecunoscuta petrecere de la final de an, dar pentru toți cei pasionați de fotografie care s-au gândit sau și-au imaginat cum ar fi să particip la un shooting profesional sau la un eveniment și să fie acolo în sufletul evenimentului, să vezi exact ce și cum se întâmplă, Andrei a venit cu beneficiul acesta. Pentru cei pasionați de fotografie oferă acces la o sesiune, fie un shooting foto, fie un eveniment, de unde să învățați cele mai bune practici în ce înseamnă fotografia de eveniment și un bonus, o ședință foto, a căror detalii le veți stabili de comun acord, astfel încât să fie așa o sinergie care se creează între voi. Andrei, îți mulțumesc frumos că mi-ai acceptat invitația de a fi prezent și am răspunde câtorva întrebări și avea așa o discuție pe tema fotografiei. Îți mulțumesc frumos. Mulțumesc și eu tare mult de invitație. Cu cel mai mare drag, clar asta. Uite, eu știu, așa cum și menționam anterior, că tu la bază nu ești fotograf și o să vreau cumva discuția noastră, înainte să ajungem la părțile alea poate un pic mai tehnice, să ne treci așa puțin prin povestea ta, pentru că știu că este una foarte faină și cred că ar inspira câteva persoane așa, cel puțin un pic. Doamne ajută, măcar 2-3 acolo, măcar pe cei de la mine de la țară să-i... Măi, una din acele persoane sunt eu, nu de la țară, de la tine, dar din cele inspirate de povestea ta, da, clar. Mă bucur și apreciez asta. Bun, vrei să încep? Te rog. Acum dintr-o dată? Bine. Așa cum îmi place să mă prezint, Andrei Popa, sat Frumușelul, Comuna Glăvenești, județul Bacău, undeva situată la confluența 3 județe, Bacău, Vaslui și Vrancea. Cred că e ceva în mine acolo. Și cum am început eu? De mic, trecut prin grădiniță, prin școală generală, prin gimnaziu, apoi prin liceu. Și după liceu am început să meargă lucrurile. Cumva până la facultate nu erau conturate foarte multe lucruri în capul meu. Nu știam exact încotro vreau să mă duc, nu știam ce vreau să fac. Foarte multe dintre ideile pe care le aveam erau cumva erau
influențate de alegerile prietenilor și anume să mergi să faci bani, să faci bani, să faci bani. Și cumva după ce am terminat liceul am zis, băi, ce vreau eu să fac? Mă duc să fac bani, că despre asta e vorba în viață, trebuie să faci bani. Și la terminarea liceului m-am gândit de unde aș putea face eu niște bani, ce aș putea studia și să fac bani. Și am găsit pe atunci, by the way, și acum am văzut că a crescut foarte mult domeniul petrolier, barilul de petrol, m-am gândit să intru la, cum se cheamă? Petrol și gaze. La petrol și gaze, da, la Ploiești, că am zis că de acolo o să vină banii adevărat. Și aveam un prieten de la țară care el a făcut facultatea respectivă și a zis că e bine, că sunt perspective de viitor. Mă uitam și eu pe tot felul de site-uri și la fel, erau oameni care spuneau, după 5 ani de experiență, $10.000, câștig 6.000, 7.000 și eu am plecat direct, mă duc, învăț, mă duc să fac banii ăștia adevărat. Până am ajuns să dau admitere și nu știu cum s-a întâmplat în 2013, că atunci am terminat eu liceul și am dat admiterea, că a fost o bătălie extrem de mare pe locurile de la petrol și gaze. Și spre tristețea mea de atunci, n-am reușit să intru la petrol și gaze și am zis, băi, ce variantă aș mai avea? Unde aș putea să mă duc? Și am stat eu așa, m-am gândit așa o leac și am zis, bă, ce petrolul? E o sursă de energie. Ce variante aș mai avea eu de studiat? Și aveam un prieten care era mai mare decât mine cu un an, aici la Iași, la Facultatea de Inginerie Electrică, Energetică și Informatică Aplicată. Și am zis, bă, ăsta e la energetică, era pe profilul energetic și am zis, bă, petrolucii, energie. Eu ce mă duc să studiez? Energetică. Deci studiez energetică, pot să mă duc să lucrez în energie, în petrol. Cu tati. Asta facem. Și am venit la Iași într-un suflet, am zis că să-mi iau o plasă de salvare, intrasem undeva și la Bacău, ceva inginerie chimică, o poveste din asta. Și când am aflat că pot să intru la Iași, m-am dus acolo, mi-am luat diploma, cu greu, că nu voiau să mă lase. Și am zis că nu, dă diploma la mine, că mă duc la Iași, că e mai bine. Dar nu, că să știi că și la Bacău să fac la fel lucrurile. Că nu dă la mine diploma, că știu mai bine ce de făcut. Și am venit frumos la Iași și nu oricum, am venit cu autostopul, am venit pe ploaie, adică a fost o întreagă istorie. O poveste. Da, și a fost pentru prima dată când am venit la Iași. Eu nu știam nimic despre Iași, unde trebuie să ajung, cum trebuie să ajung. Știam doar că pe Maps să aflu undeva aici facultatea și eu trebuia să ajung de pe undeva, de unde mă lăsa autostopul până aici. Cam asta era. Bun, și am ajuns frumos la Iași, m-am înscris la facultate, în 2-3 zile am primit răspuns și mi-a zis că am fost acceptat și am zis, gata, tati, de acum învăț energetică și mă duc să lucrez în petrol și gaz ca să fac bani. Cam asta a fost gândul la mine. Cam mai apoi începe facultatea frumos, eu tot acolo eram cu gândul, că am zis, băi, eu termin și mă duc să lucrez pe platforme petroliere la forat. Începe facultatea și la foraj extracție. Așa. În zona nu era în partea de electrică. Eu nici nu știam măcar că am intrat la facultatea de electrotehnică. Uh-huh. Eu eram setat pe energetică. Eu nu m-am mai uitat. Am extras cumva din context. Am văzut facultatea de inginerie așa, energetică, asta e, și informatică nu mă interesează. Eu nu m-am uitat în ansamblu, eu am văzut contextual, energetică, punct. Da. Și după ce am început primele săptămâni am văzut că totul era electric. Matematică și am și în partea cu matematică, aici că am mult electric, ce se întâmplă? Și timpul a trecut primul semestru, a trecut al doilea și între timp am aflat și eu că tu ai intrat bine, dar n-ai intrat pentru viitor sau pentru ceea ce vrei să faci tu pe viitor, nu-i bine cumva, adică dacă vrei să mergi la foraj extracție, nu te ajută facultatea de inginerie electrică, energetică și iată că. Și apoi am zis eu, ce fac? Ok, am intrat în horror, hai să-i dau înainte, hai că o să-mi placă domeniul ăsta, hai că vedem care-i treaba. Și, nu știu, cumva am început să mă implic în diverse asociații studențești, să cunosc oameni și să mai văd niște lucruri diferite decât ideea de ai terminat facultatea, faci bani. Te duci, bagi bani, învârți cu lopata, cu cifa, dar e important să faci bani. Am ieșit cumva din zona aia
și am intrat mai mult în zona asta personală și interpersonală, de a cunoaște oameni, de a crea conexiuni, de a merge în diverse locuri și de a-ți crea amintiri în asta și am conștientizat dintr-o dată, bă, de fapt nu cred că e vorba numai despre bani. Stai o leacă, că nu e vorba despre povestea asta. Și țin minte că eram, tot în anul întâi, la finalul primului semestru, m-am dus în vacanța de iarnă și venise un verișor la mine care el lucra ceva prin Emiratele Arabe, chestii, el chiar era pe electric la o chestie și a venit cu o cameră foto. Pe atunci pentru mine era camera aia ceva profesional, era un Canon 1100D cu 15 sau cât e obiectivul ăla, 18-55 și am zis că, man, this is the shit. Pentru mine când am văzut camera aia, aveam și o sapunieră mică de-a lor mei, dar am zis că, man, asta e prostie, asta e the shit, asta. Și în seara aia când am venit, știu că am început să fac poze pe acasă, i-am zis lui vorba, hai cu mine și la discotecă, hai să vedem care e treaba, că poate pot să fac și niște poze pe acolo. Cum s-o nimerit, m-am dus. Și am început să fac niște poze și la discotecă și acum, dacă stau să mă gândesc, cred că acolo mi-am început o viață de fotograf de eveniment. Acum a fost un bullshit, dar a fost amuzant. Și cumva de acolo am trimis ideea asta undeva în Ether. Tot că plătesc NFT-urile în Ethereum. Am trimis ideea că, bă, când o să cresc și eu și când o să fac banii mei, o să vreau și eu să-mi iau o cameră din asta, că nu îmi permiteam să le cer alor mei. Chiar dacă, nu știu, camera aia costa ceva 2500 de lei sau cred că și mai puțin. Oricum erau niște bani care n-au de unde, adică trebuie să mă susțin și la facultate, sora mea și ea creștea și am zis că nu permit să le fac asta alor mei. Plus că nu știam ce o să fac, dacă o să-mi plac fotografia sau nu. Și am zis că la un moment dat, când o să termin eu și o să fac banii mei, atunci o să-mi cumpăr și eu un aparat din asta. Și ulterior am început să mă mai uit. O trecut faza cu partea cu verișor și mie mi-a rămas ideea asta și apoi am început să mă mai uit, să mai văd și eu ce camere mai sunt, cum mai sunt. Și abia de acolo am început să răstoarne vulgările de informații și să înțeleg că nu e chiar așa cum credeam eu, că ceea ce credeam eu că e o cameră adevărată, e într-adevăr face poze, dar nu-i the shit, nu era cea mai bună, da. cea mai wow. Și am început să văd, mamă, exista Canon 5D Mark II, 6D, dar erau niște prețuri din astea, de la 1000 și ceva de dolari în sus sau de euro. Și am băut, de unde mă să fac eu rost de banii ăștia? Și țin minte că vorbeam tot așa cu vărul meu, după, cred că, jumătate de an și am zis că, băi, m-am gândit mai bine și când o să fac eu banii mei, o să-mi iau un 6D. El mi-a zis că mi-a mai luat și un obiectiv mare care să extinde, o chestie foarte wow și am zis că, bă, dacă asta face, trebuie să fac și eu. Și am zis, bă, o să-mi iau un 6D când o să fac rost de bani. Ha. Și aia a fost lăsat acolo undeva. Și în următorul an, eu am continuat facultatea și m-am înscris într-o altă asociație studențească și acolo era o prietenă, Maria Zavate, care avea 2 aparate foto și în cadrul unor evenimente îi mai zicea, bă, vreți să mai faceți voi, nu știu, niște poze, vreți să faceți niște chestii? Și am fost curios să văd, hai să vedem care e treaba, că tot mă încânta ideea asta, zic, hai să văd și eu care e situația. Și țin minte că la unul dintre evenimente am luat camera și am făcut pe afară, era dinamică, erau foarte mulți oameni și chiar îmi plăcea să fac chestia asta. Am început să-și filmez niște cadre pe care le-au pus într-un after movie și am fost mega încântat de ce a ieșit acolo și am zis, bă, vreau și eu așa ceva. O faci dintre cadrele tale? Da, bună parte dintre ele, plus că erau puse și pe Facebook și Facebook atunci era dășit în 2014, puneai, nu știu, o poză făcută cu un DSLR și automat săreau like-urile și era o chestie foarte faină, era foarte ego pleasing așa. Exact, da. Și zic, bă, vreau și eu așa ceva și partea foarte faină a fost că chiar în al 2-lea an de facultate am luat hotărârea de a pleca în America. Cu Work and Travel. Da. O altă poveste și acolo, în care am zis, băi, cum plec în America, ce fac acolo dacă mă duc, tot am auzit tot felul de povești, am avut 2 colegi care în primul an au plecat și ei și cumva au zis, bă, am făcut niște bani, am spălat niște vase, am șters la cur niște bătrâni, a fost bine, a fost ok și am zis, bă, niște vase am mai spălat cu bătrânii, o să mă învăț, nu e problemă. Glumesc cu bătrânii, nu se face chiar așa. Da. Și am luat hotărârea de a pleca fără să știu exact unde mă duc și ce fac, dar am zis că, bă, bani
trebuie să văd unde fac rost ca să plec acolo. Să-i dea mult sănătate Dumnezeu unui de-ai mei că m-a ajutat cu o sumă de bani pentru a pleca atunci, pentru că nici banca nu m-a ajutat. A fost o chestie care taică-miu trebuia să fie girant și din cauza unor chestii din contract, am zis că ne pare rău, dar nu putem face asta. Și eu deja eram băgat în program. Și am zis, bă, de unde fac eu rost? Nu știu cât am luat atunci, 10.000 de lei, 100 de milioane. Și am zis, bă, de unde fac eu rost de banii ăștia? Bă, că s-o gălăgie de bani, unde aș putea lua? Și s-a gândit taică-miu să vorbească cu unchiul ăsta, să fac o combinație cumva, să o aducă pe bunica până la bancă și să girezi ea cumva pentru mine. Da, și în timp ce vorbea cu el, o zic, băi, ca să nu fii shady, că eu stau undeva la vreo 30 de kilometri de Adjud. Și acolo era banca la care trebuia să facem chestia asta. Pe atunci nu aveam mașină și nu aveam cum să ne ducem până acasă, să vedem, să căutăm pe cineva să o ia pe bunica. Și așa că o zis tata să-l suni pe neanelul și să-l întrebe dacă poate să o aducă pe bunica. Și printre altele, tata, pe ca să nu fii shady, hai să-i zic de ce. Și neanelul, bă, dar de cât are nevoie? Păi uite de atât. Păi mă, că-i dau eu. Hai că-i dau eu și aia e, dar sigur e treabă bună, adică nu-i cu țeapă, că erau ideile alea, că pleci în Italia și ți-o iei, pleci în Grecia și ți-o iei, pleci nu mai știu unde și ți-o iei. Și, na, cumva omul a avut încredere și m-a ajutat cu treaba asta și cumva am scăpat și de stresul ăla de a începe să dau la bancă lunar un comision sau nu știu ce era. Da, și am reușit să plec în America atunci și pe listă aveam 3 lucruri. Să-mi iau telefon, că aveam nevoie de telefon, să-mi iau PlayStation, normal. Nu neapărat aveam nevoie, dar și acum mă joc pe el și îmi place în continuare și era o plăcere de mine, și să-mi iau o cameră. Și am zis că ok, bun, hai să vedem cum facem bani de acum, dar mai întâi trebuie să fac banii pentru împrumut. Normal. Și cumva acolo a fost și prima lecție de cum să-ți drămâiești singur banii, că nu aveam cum să-i sun pe ai mei și să zic că uite că am făcut banii ăștia, ce pot să fac, îi pun deoparte sau nu îi pun deoparte, că na, eu cumva și erau mai mult ca sigur mi-ar fi zis din experiență, faci mai întâi banii ca să fii sigur că i-ai și apoi Fonfeureai. Exact. Și stăteam și mă gândeam, bă, cum aș putea face, că și să stau până spre finalul sezonului, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu transporturile, cu curierii, nu o să-mi vină pachetele și așa. Și acolo stau și m-am gândit și bă, am făcut niște calcule și după o lună mi-am dat seama cumva cam cum merg lucrurile, câte ore lucram pe zi, cam câți bani făceam pe săptămână și am zis, păi dacă eu în ritmul ăsta lucrez așa, aș putea să fac banii ăștia pe care deja pot să investesc și pe finalul sezonului deja am și banii de împrumut și mai am și capac peste. Perfect, așa facem. Și cumva cam așa au lucrat lucrurile și mi-am luat telefonul, mi-am luat PlayStation-ul și apoi am zis camera, hai să vedem ce mi-au. Și am plecat cu gândul de a-mi lua un Canon 7D care la mâna a doua, că așa am zis că vreau să iau la mâna a doua, că e mult prea scump, era undeva la vreo $600-700, care erau oricum niște bani. Și am zis, bă, dar să caut. destul de ușor de făcut în America. Da, dar fiind și în primul an, cumva aveam și frica aia, bă, dacă se întâmplă ceva, dacă nu merge, dacă e aia, și cu limba, în prima dată când m-am dus, poate știam eu să fac conversații așa la un nivel basic, dacă mă luau oamenii să vorbească foarte repede și să-mi spune asta așa, la un moment dat eram, o subtitrare aveți, rog? Adică eram în zona aia și am căutat, cred că vreo 2 săptămâni pe tot felul de site-uri, pe eBay, pe Amazon, pe Craigslist, pe nu mai știu ce site-uri mai erau pe acolo, să văd să găsesc o cameră din asta. Tot am dat mesaje și nimic. Și la un moment dat, stat eu și m-am gândit așa, bă da, ce camere mișto ar mai fi și cam câți bani am eu? Ia să mă uit. Păi cât am zis că dau? Maxim $700 pe un ASH. Dar dacă o iau eu nouă și mai iau și niște obiective, că asta n-ar veni cu obiective, dacă ar mai lua cu niște obiective și niște chestii în plus, nu ar fi mai fain. Și apoi dintr-o dată, ia să caut un 6D. Eu uitasem complet de ce vorbisem cu guvernul atunci. Am zis, ia să caut un 6D. Și am găsit acolo un bundle cu ghiozdan, cu un 50 de mm 1.8, ăsta e 1.4. Nu, ăsta e 1.8. Nu, ăsta e 1.4 pe care l-ai.
Da, Trust măi, me. 1.4. Incredibil. Dar Eu vreau să adevărat, fie șoc. 1.8. Nu, ăsta e 1.4. Nici nu am Așa. uitat. Pentru că 1.8 e ceva mai mic și mai plastic, ăsta e deja mai voluminos. Mhm. Și au venit cu 50 de mm 1.8, cu 70-300 care erau chestii care ieșeau și mi se părea tele, foarte, exact, care mi se părea foarte mișto, pompiță din nu mai știu care, cumva mi-a furat capul și am zis că gata, o iau. Cât costă? $1.600. Băi, eu înțeleg că vrei să iei, dar tu ai bugetul 700 și ceva de minus a fost. Bă, da-le odată, mă, mâncați. Odată le vrei să iei un 1100 și după asta să faci niște poze și să-ți pară rău sau să nu-ți convine ce faci acolo. Da, exact. Nu mai bine investești atât, că până la urmă nu iei pe spatele nimănui, nu are cine să te certe că bă, ți-am dat bani și i-ai frecat aiurea sau am făcut un împrumut pentru tine și nu folosești. Mi-am frecat eu spatele aici, am investit eu timpul meu să fac banii ăștia și să-mi iau ce vreau, așa că fuck it. Și fix în seara aia am zis că gata, $7 sare, $700 sare din schemă, venim cu oferta de 1.600 sau cererea de 1.600. Și am început să caut și am găsit chestia asta. Și Scuze, trebuie să fac o mențiune. Asta nu este un sfat financiar, da? Nu. Nu faceți neapărat asta, da? Nu, dar dacă simțiți ceva, Da, corect. Nu știți de la mine. Așa, scuze că te-am întrebat. Nicio problemă. Da, și de acolo a plecat cumva toată treaba asta. Am dat comandă, în câteva zile a venit și am zis, prima poză. Menționez că atunci când făceam poze cu camera prietenei respective, a Mariei, ea setase tot pe manual, mi-a pus tot ISO și știam eu să dau numai ISO, stânga-dreapta să modifici ceva acolo, dar altceva nu mai știam să modific. Și am zis că bă, dar nu e atât de greu de folosit camera. Și când mi-a venit mie camera, am zis că fii atent, prima poză vreau să fie cu mini, mi-o setez eu cumva și vreau să fac primul selfie. Am luat camera, am făcut poze, am dat și capacul jos, am făcut poze, când mă uit, neagră. Băi, nu vreau să zic că-s paranoic, dar cumva m-au luat așa pe interior. Bă, ce nu-i bine? Ce nu-i ok? Și m-am uitat pe ele și am zis, dă mă să-i dau pe auto, pe mod retard, cum se mai zice. Și am făcut poze și am zis că merge. Și am zis că nu, înseamnă că prostul eu. Nu e problemă la camera, la mine e o problemă. Hai să vedem unde e treaba. Și apoi ușor am început să mă documentez, să văd care e treaba. Am zis că citesc cartea, n-am avut răbdare. Sunt român și nu citesc cartea. Dacă primesc ceva în cutii, arunc cartea și apoi hai să vedem cum facem. Mie dacă îmi dai un Lego, mă uit la toate piesele alea foarte mici, zic, bă, cred că așa trebuie făcut, în loc să mă uit în carte. Uite, prima parte, a doua, da. Nu, eu pe mine mă laș acolo să-mi fac treaba. Să mă chinui 6 zile în loc de 2 ore. Cam așa ceva. Da. Și am început să învăț step by step camera și apoi am revenit în țară. Din nou, am continuat cu facultatea, că n-am lăsat-o. Că maică mea m-a învățat un principiu foarte mișto. Bă, ai intrat în horă, o duci până la capăt. Foarte bun. Dacă nu-ți convine, vezi tu care e treaba. Dar dacă tot simți acolo că e ceva, du-o până la capăt ca să nu-ți pară rău după. Da. Și apoi am stat și m-am gândit, bă, dacă mă las de facultate, oricum nu am nicio experiență, nu am cu cine lucra. Piața din Iași era dezvoltată pe partea foto, dar parcă nu atât de mult pe cât e acum. Și nu știam la cine să apelez, nu știam cu cine să vorbesc și am zis, băi, decât să mă las de facultate și să mă duc într-o zonă în care nu știu absolut nimic, nu mai bine o iau ușurel și merg și la facultate și îmi fac și mai învăț niște lucruri. Am și cazare asigurată, că stăteam la cămin pe atunci și nici nu costă atât de mult și nu-i mai ok așa. Ba da, mi-am zis. Și am început să mă implic la tot felul de evenimente din cadrul asociației. Dacă mai auzeam de concerte prin oraș, încercam să mă duc. Și că am început să merg prima dată la Casa de Cultură a Studenților la Moisei, să fac cu el niște cursuri. Și el ne-a zis, băi, uite că avem Rock în Iași, o să fie foarte mișto, nu vreți să fiți voluntari acolo? Nu m-am gândit nicio secundă, da, vin, dar cât o să mă plătești?
n-am avut deloc ideea asta. Am zis că da, este eveniment, mă bag, vreau să fac, habar n-am ce o să fie, vreau să fac. Și acolo ne-am strâns mai mulți entuziaști de fotografie, toți eram la început de drum și am început să fotografiem. Și cumva mă mai uitam la colegii de-ai mei care aveau, nu știu, poate un an de experiență sau erau mai obișnuiți, vedeam niște poze destul de mișto, mi se păreau mișto atunci cum arătau pe cameră și am bă, cum li fac, de ce ies atât de mișto, de ce e acolo atât de fain? Și na, asta cumva m-a motivat să dau tare, da, să-i dau tare, să mă uit la tot felul de tutoriale, să văd ce și cum trebuie făcut încât să meargă treaba bine. Și cumva, încoace mi-am dat seama că eu, la bază, cred că s-o leacă introvert. Și în momentul în care sunt cu camera în mână, nu mai am nicio treabă, vorbesc cu toată lumea, sunt foarte prietenos, sunt foarte ok și cumva asta am observat și atunci, că având camera în mână, cumva aveam și neapărat un scut de protecție, dar cumva eram mai deschis și puteam să comunic altfel cu oamenii sau cel puțin cu fetele. Hai, până atunci eram, bă, văd cu o fată și mama ta, tata tău, ei cum sunt, da. Așa, da. Și cu camera în mână n-aveam nicio problemă, intram foarte, eu sunt Andrei, ai camera, tu ești Mihaela, bună, hai să fotografii. Să facem niște poze, da. Da, într-adevăr, o cameră foto îți deschide foarte ușor sau ai un punct din care să pornești o conversație mult mai ușor, mai ales în cadrul evenimentelor, că na. Asta e meseria, să zic așa. Exact. Da, și mi-a fost foarte ușor să încep să mă integrez și am început să-mi placă treaba asta. Dar nu mă gândeam nici atunci că asta o să fac eu pe viitor, dar era acolo că am zis, e destul de mișto, destul de promițătoare. E antrenantă. Da, îmi place. Am luat hotărâre de a pleca și în următorul an în America și atunci am plecat cu gândul de am deja camera, o am. Ce-mi trebuie? Păi obiectivul ăsta deja l-am forjat destul de mult, știu ce poate, aș vrea altceva. Și mi-am luat Tamronul ăsta 70-200, mi-am luat 24-70, mi-am luat 70-200, mi-am mai luat 14 mm, mi-am luat flash, mi-am luat mai multe lucruri acolo. Și am zis, nu știu ce să o ivi, cum să o ivi, dar eu vreau să le am pe astea ca să fiu pregătit și să încep să învăț mai bine niște lucruri, să văd și eu niște fotografii de calitate. Și să acoperă plajă mare de tipuri de fotografii. Că... Exact. Da, cu 50 de mm ce putem, făceam portrete și un grupuleț mai restrâns cumva. Și am plecat în al doilea an, mi-am schimbat și laptopul, că clar aveam nevoie și de asta, la fel, mi-am luat MacBook, a fost pentru prima dată când puneam mâna și îmi luam așa ceva și la fel și acolo am zis, nu supăr pe nimeni, nu mi-a dat nimeni banii, așa că pot să investesc cât am eu nevoie într-un laptop și ca drept dovadă încă l-am când l-am în 2016. Are 5 ani jumate și încă funcționează foarte ok și mă gândesc, asta a fost o investiție foarte la loc cu ei și foarte făcut cu cap cumva, că și-au scos banii și au făcut mai mulți bani decât m-aș fi gândit. Exact. Inițial mă gândeam, să iau ceva mai ieftin și am avut ceva mai ieftin care săracul după vreo câțiva ani începuse să hârâie și merg destul de greu. E bine că te ținu și câțiva ani, că de obicei, da. Unele... Și am zis că fac investiția asta în niște lucruri de calitate care să mă duc pe o perioadă mai lungă. Și apoi am revenit în țară și s-a întâmplat că într-o seară mă jucam pe meu PlayStation când eram în cămin și primesc un mesaj de la un prieten care îmi spune poți să mă ajuți cu o lucrare în seara asta? Uite, eu sunt fotograf în underground și nu pot să ajung că am altceva de făcut. Nu ai vrea să mergi tu acolo pentru că am vorbit cu oamenii și așa, le-am zis ce faci și poate vrei să mergi. Și ești plătit. Am zis că sunt plătit? Pentru ce fac eu sunt plătit? Normal. Și s-o nimerit să fie foarte mișto că plata cumva ideea cu plata a venit după. Mi-mi plăcea foarte mult underground și îmi plăcea muzica, îmi plăcea dinamica, îmi plăcea foarte mult și în continuare îmi place drum and bass-ul și dubstep-ul și foarte mișto acolo. Și cumva erau oameni de-ai mei în zona aia și să merg acolo să fac poți să mai fiu și plătit. Da, mâncați-și. Asta în ce an de facultate se întâmpla? În anul 3. Anul 3? Da. Sau și mă întreb dacă te-am văzut vreodată pe acolo, că și eu frecventam Under doar că în primii 2 ani de facultate, prin anul 3 nu prea mai ajuns pe acolo. Noi cred că ne-am cunoscut în anul
3, dar în alt context. Într-un cu totul alt context, dar cred că prin al doilea semestru pe acolo pe undeva. Ceva de genul, Da. Probabil să ne fi văzut, dar clar nu... Că acum dacă mă uit peste pozele alea vechi, uite-l și pe ăla, uite-l și pe ăla, ăsta-s prieten, ăsta am fost la nuntă, ăsta e plecat din oraș, ăsta e nu știu cum. Da, și e foarte amuzant acum să mă uit peste ce am făcut atunci. Și țin minte că am ajuns în Under, am vorbit cu managerul și mi-a zis, uite, am avea nevoie de asta, să faci niște poze de stare, cu emoții, cu oameni care sunt mai diferiți, nu știu, niște chestii pe acolo. Și m-am dus așa cu niște emoții, dar în același timp cu energie de a face lucrurile, cât cred că era vreo 3 noaptea deja și eu tremuram de emoții că am făcut niște cadre, câte am 300. Acum nu prea plec de la un eveniment fără 1000, cam acolo. Și am făcut fotografiile alea, clar aveam niște emoții, m-am trezit a doua zi dimineață, le-am dorit până a doua zi la 6 seara dacă se poate, m-am trezit a doua zi dimineață, direct editat pozele alea, Doamne și acum mi-amintesc, aveam 300 de poze făcut. Din alea 300 am selectat undeva la vreo 140, cred. Alea 140 de poze, cred că mi-a luat 7 ore să le editez. În mod normal, acum 140 de poze le fac într-o oră și un pic. Cam asta a fost chestia, dar la fel eram mega emoționat și le-am editat, le-am trimis și mi-a dat feedback și am zis, man, good. E foarte bine, ne place ce ai făcut, mai colaborăm, mai facem, e ok, e ce vrem. Dar cumva nu eram eu fotograful principal, Ionuț era cel care m-a chemat. Și pentru o perioadă am făcut schimbul ăsta, tango-ul ăsta, când mergea el, când mergeam eu. Și țin minte că următorul concert pe care l-am avut a fost la Subcarpați. Pentru prima dată vedeam Subcarpați. Cumva Subcarpați era și în perioada aia de avânt puternic, în 2016. Doamne, era plin underground atunci. Și cred că a fost concertul, că mi-l aduc aminte, cu cei mai mulți oameni care au încăput în underground, like, ever. Cumva așa se dansa, stăteau oamenii unul lângă celălalt. Da. Și am fotografiat evenimentul ăla și am avut 2 mari plăceri atunci, să fiu mega mulțumit de munca pe care am făcut-o, cu experiența de atunci. Și 2, că am început să cunosc oameni la care nu aveam acces, oameni care mi se păreau cumva intangibili până atunci. Îi vedeam pe YouTube, îi vedeam la TV, dar nu aveam eu contact direct. Și cumva atunci am aflat și cu mare plăcere că sunt oameni, adică nu sunt niște entități care, îmi pare rău, de aici e un zid invizibil, tu până aici vii, mai mult nu se poate. Da. Și cumva am început să conștientizez ce înseamnă de fapt fotografia și ce beneficii îmi poate aduce mie zona asta. Că îmi plăcea de mic să mă uit la TV și să văd oamenii cum se scălâmbui pe acolo și am zis, ce mișto ar fi să cunosc comedianții ăștia sau actorii ăștia sau artiștii respectiv, nu știu, muzicienii, și mi-am dat seama că prin fotografii aș putea să mă duc acolo. Nu știam cum, nu aveam idei care o să fie drumul, dar am zis că cu chestia asta pot să fac ceva. E o modalitate foarte bună. Da. Și scuze că te întreb, dar mi-ai adus aminte acum de prima dată când au venit Subcarpați în Iași. A fost, cred că în 2011, sper să nu greșesc. Cred că era și primul lor an de activitate sau al doilea. Ceva de genul ăsta. Era în zona. Cred că am auzit de el, nu mi-am permis să vin, dar am auzit de deci a fost... mi-ai adus aminte de concertul ăla pentru că am fost eu, am fotografiat acolo și mi-ai adus aminte fix de vibe-ul ăla care a fost în seara aia și într-adevăr a fost o seară efectiv nebună și toată energia, dar a fost exact ceea ce s-a întâmplat în Under, s-a întâmplat și atunci, încă în 2011, packed, lumea efectiv nu aveai pe unde să treci, adică voiai să ieși, să iei aer, îmi pare rău, dar nu ai cum. Și atunci chiar aveai nevoie de aer, că se și fuma ca la turci, adică se fuma într-un mod wow. Da, și atunci chiar aveai nevoie să ieși afară, să mai respiri o leacă. Nu știu cum e pentru fumător, dar pentru mine nefumător era destul de nașpa să merg la genul ăsta de evenimente. Și ca fotograf, dar și să mă distrez. Țin minte că intram în club
săream pe acolo, leacă, mă plimbam și apoi când ieșeam deja ziceam, bă, bun, asta trebuie schimbată și spălată, că nu mai am cum să o folosesc și era destul de frustrant. Da, o altă perioadă Adevărat. din viață. Adevărat. Da. După ce ai fost la Subcarpați, la evenimente, cum a fost să te întorci la facultate? În mediul ăla normal, să zicem așa, adică la viața cotidiană. la viața, da, exact, pentru că e fix o rupere super abruptă și o discrepanță imensă între cele două lumi. Cum te simțeai? Măi, cumva nu le-am văzut să fie, nu știu, să le întrepătrund atât de puternic, că zic, bă, m-am dus acolo, gata, asta e o lume perfectă pentru mine. Nu, m-am dus cumva, bă, ăsta e un job, îl fac din plăcere, mi-mi place foarte mult, dar mâine am școală. Adică mâine trebuie să mă duc la școală și am proiectul ăsta, mai am de la domnul Varvara, vă eu nu mi-am făcut proiectul și am făcut ampele. Ui! Da, și cumva așa am văzut-o, nu am avut niciodată un moment în care să zic, mă duc acolo, loc în care o să zbor și o să mă eliberez. Nu, era ok, de la ora aia până la aia am școală, după asta am chestia asta de care îmi place destul de mult și vreau să o fac. Cumva era double duty, așa o vedeam, nu era o chestie pe care ți-am zis, nu vedeam ca o rupere din cotidian. Și da, cumva asta m-a și ajutat cumva să rămân cu capul pe umeri pentru o bună perioadă de timp, cât să nu zic că mă atașez de, nu știu, de un anumit proiect sau de un anumit eveniment și să zic, vai, dar ce bine a fost acolo sau ce frumos e, nu vreau să mă întorc niciodată la viața mea. Nu, pentru că sunt conștient că viața aia arată total diferit față de ceea ce găsești într-un proiect sau la un eveniment. E important să te bucuri de ce e acolo și fix asta am și făcut. M-am bucurat cât am avut parte de el, dar după asta am zis, ok, revenim la viața noastră pentru că astea vor mai veni. Genul ăsta de evenimente cu siguranță vor mai face și o să mai am parte de ele și clar o să mai ajung, așa că trebuie să am grijă de mine cumva. Ți-ai mai dat licența? Ai terminat facultatea sau? Și masterul. Și masterul? Uite, asta nu știam. Okay. Că am terminat, eu mi-am dus fora până la capăt și am terminat în 2017, mi-am dat licența. În anul ăla n-am mai plecat în America și cumva în anul ăla am avut un an sabatic, o vară sabatică, că n-am mai muncit, adică nu m-am mai dus să bag cum lucram în America, pentru că știi și tu prea bine, că noi avem și chestia asta în comun, am fost amândoi plecați în state. Și după 2 veri în care am rupt efectiv să rămân o vară acasă și să fie așa mai chill, relax și să nu fac mare lucru, eram ok. Când nici nici nu vreau să mă angajez, cumva am început să simt că vreau să fac fotografie și atunci începuse să mai am niște proiecte, să mai am niște shooting-uri, nu erau pe bani mulți, dar erau cumva suficienți încât să mă gândesc că mi-mi place treaba asta, eu vreau să o duc mai departe. Și cum aș putea o duce mai departe, că mă gândeam unde să dau la master, unde să mă duc, să schimb orașul, să nu schimb și nu-mi place momentan Iașul, e ok. Vreau să-mi termin și studiile cumva, pentru că fiind în sistemul românesc, fiind în sistemul Bologna, dacă nu ai și studiile masterale finalizate, cumva se consideră că nu ai studiile finalizate, nu sunt complete. Așa că am zis, fac și masterul ca să le am complete, că nu știu vreodată, habar n-am. Și am rămas vara respectivă acasă și a fost una dintre cele mai mișto veri, pentru că atunci am câștigat și o invitație la Untold. Nu știu cum, s-a întâmplat, niște prieteni mi-au dat un shot-ul ăla era pe un concurs, eram undeva în bază, au venit tot tipul și au zis, uite, apasă aici pe tabletă, ok, poți câștiga o invitație la Untold. Eu am zis că eu nu o să cumpăr shot-ul ăsta și mi-a zis un prieten, îți dau eu shot-ul ăsta, numai ia și bea și bagă. Și apasă acolo. Apasă acolo, eu zic că bine, am apăsat. Și am zis că ai câștigat o invitație la Untold și am zis ok. L-am băut și am zis băieții mă duc la Untold, da, ei au câștigat, nu știu, încă un rând de shot-uri și o chestie din asta, adică eu am fost cel mai mârlan din chestia aia. Da. Și de aici mi-am mai dat seama că cu cât ești mai indiferent, cu atât ai mai mult de câștigat. Nu de fiecare dată, dar... Dar nu neapărat indiferent, cât neatașat emoțional de rezultat. Da, asta exact. E de fapt. Nu aveam nicio problemă și eram cumva, ok, bine, un bilet. Și apoi l-am câștigat și un bilet, nice. Da, și
ăla era un bilet de a mă duce și de a mă distra, nu să mă duc eu să fiu fotograf, nu să mă duc să mă... Doar că ți-ai luat camera cu tine. Doar că normal mi-am luat camera cu mine, n-aveam încotro. Și după ce am luat camera cu mine și am ajuns la Cluj, am aflat că dacă ai o cameră cu tine, n-ai voie să ai camera cu tine. Da, Da, n-ai voie. La Untold, la Neversea, la evenimentele astea mai oficiale, la Electric Castle poți. Nu spune nimic. Pe când la Untold nu aveai voie, nu știu acum, dar cred că nici acum nu aveai voie, pentru că el spunea problema că au fotografii lor oficiali și nu extragi tu chestii de acolo, sau poate vezi, nu știu, niște lucruri dubioase și le trimiți și nu... Am înțeles. Nu se dorea chestia asta. Eu nu știam lucrurile astea pe atunci și am aflat când am ajuns la Cluj. Bă, toate astea trebuie să văd cum fac să intru cu camera. Și am luat, eu am dat obiectivul jos, l-am pus în ghiozdan și l-am pus undeva pe la fund. Peste obiectiv am mai pus niște haine, după asta am pus body acolo. Ajung la intrare și mă controlează domnul portar. Și îmi spune, da, ce e acolo? Eu zic, o cameră și un DSLR sau un mirrorless fără obiectiv arată destul de mic. Și zic, ce e asta? E o cameră care nu funcționează, cine știe, nu merge, da? Și mai controlate la acolo și o da acolo ce? Bă, nu știu, e ceva. Se uita la mine și a zis, hai, intră. Bă, și când am simțit că m-a lăsat domnul și a fost băiat cu mine, am zis că dea Dumnezeu sănătate, eu pot să fac treaba acolo. Wow. Da, și am intrat acolo și cumva... Pentru mine, mi-am dat interesul în timpul meu liber sau în timpul meu de distracție, mi-am dat interesul să fotografiez, de parcă aș fi fost fotograf oficial al evenimentului. Pentru că nu te poți abține. Da, clar. Nu. Da, I know. Dar pe lângă asta voiam să am material, voiam să am ce posta, că tot mai vedeam la fotografi de prin București care merg la festuri și fac chestii, că postau la un moment dat un album cu fotografiile astea. Și eram, bă, dar vreau să am și eu așa ceva, vreau să fac și eu niște fotografii mișto și să le postez, să primesc aprecieri. Da, cine știe de acolo o să se ducă bulgările, da. Exact. Da, și am făcut treaba asta și mi-a plăcut destul de mult. Da, a fost foarte obositor. Că în loc să mă distrez, mă și distram o leacă, dar mai mult eram pe fotografiat. Și asta în prima zi. În a doua zi am intrat cu ajutorul unei amice de la Kiss FM. Că i-am zis că tu poți să intri, dar ia tu ghiozdanul ăsta și du-te, că eu mă duc prin altă parte și pe tine te las. Bun. M-a ajutat cu chestia asta. A treia zi am zis că mi-am și eu liber. În a patra zi am un prieten care lucra pe la voluntari, era coordonator. Și zic, ia tu camera asta și zici că ești fotograf. Și apoi vine pe partea cealaltă și eu. Cumva m-am descurcat. Natura de român nu m-a lăsat. Adică, bă, ai ceva acolo, dă-i până la capăt. Da. Asta facem noi. Exact. Și nu, cam așa a fost pentru mine vara aia. Atunci am avut și prima nuntă pe care am făcut-o, care am zis că nu o să mai merg niciodată la nunți, mi s-a părut atât de obositor și atât, nu știu, erau niște oameni care poate nu rezonam eu neapărat. Și neavând experiență, am fost cumva aproape main, fotograful principal și mă cam spart. Eram, bă, trebuie să vorbesc mult cu oamenii, trebuie să fac, mi-i plăcea să vorbesc, dar neavând experiență, bă, nu-i ceea ce aș vrea acum. Și m-a trecut cu bine și experiența asta și pentru o perioadă am zis că nu cred că o să mă mai bag pe așa ceva. Da. Că mai apoi a venit toamna și în toamnă ce am făcut? Am intrat la master și să le ia Dumnezeu sănătate facultății la care am fost, că a fost destul de permisiv încât mi-a permis să îmi fac eu nebuniile mele, să mai plec prin țară pe la anumite proiecte sau neapărat să mă duc la anumite ori care nu mi erau importante sau nu le consideram importante și puteam să merg să fac eu treaba sau să mă odihnesc după o seară de shooting sau un eveniment. Și pe lângă asta am mai luat și hotărârea de a pleca în 2018 pentru ultima dată în America. Și am plecat, că până atunci nu s-au mai întâmplat atât de multe lucruri. Am plecat în state și o chestie care m-a ajutat foarte mult mai apoi în ceea ce fac acum a fost că acolo am lucrat ca ospătar, cam pentru tot sezonul. Și m-a ajutat asta pentru că am învățat cum să negociez cu oamenii. Pentru că și acolo e o negociere, când începi să-i servești, să zic niște lucruri, tu le spui altceva. Să comunici mult mai eficient. Și pe lângă asta am început să cunosc cumva niște tipologii de oameni și cum să vorbesc cu ei, cum să mă deschid față de ei și cum să-i fac pe ei să deschidă față de mine și să fie cât mai ușoară interacțiunea dintre noi. Și mi-am dat seama
când lucram acolo, bă, pe mine o să mă ajute bine chestia asta și pe ceea ce fac eu, că eu efectiv mă întorc acasă și dacă am shooting-uri, efectiv trebuie să vorbesc cu oamenii. Exact. Și cam asta s-a întâmplat. Am mai avut și acolo parte din niște shooting-uri, dar n-am avut timpul necesar să fotografiez atât de mult pe cât mi-aș fi dorit. Na, când te duci în America, muncești. Chiar muncești. Dar, cu toate astea, am avut câteva proiectele, efectiv proiectele au fost foarte scurte, niște shooting-uri la care am fost plătit acolo. Și eu am fost mai mult decât fericit. Wow, ce tare! Da. Poți să te întreb ce ai fotografiat? Adică ce shooting-uri, ce teme? A fost la un moment dat un eveniment, chiar zilele trecute mă uitam peste pozele alea, m-a pălit așa o nostalgie, mi-am zis, dă să văd mă, ce am mai făcut acum ceva timp. Și am dat peste folderul ăla, a fost un eveniment de cycling acolo în zonă, eu am fost în Montana, acolo zonă de munte și foarte multe dealuri și chestii și a fost un eveniment din ăsta de cycling cu o decernare la final. Și înainte de asta, cu câteva zile înaintea evenimentului respectiv, eram prin orășelul ăla și voiam să merg la bancă să-mi deschid contul sau nu mai știu ce voiam să fac acolo și eram pe afară, urma să deschidă banca și făceam niște fotografii prin parculețul respectiv. Și vine un tip la mine și m-a întrebat cine sunt, ce fac, care treaba și i-am zis că sunt student venit cu work and travel și sunt fotograf la amenințare și fotografiez și pe ei și l-am întrebat printre altele, nu ar avea nevoie de un colaborator sau uneori nu ar avea nevoie de un fotograf sau dacă nu știi cine se ocupă de ziarul local din Big Sky, din zona respectivă. Te-ai dus tare, ai zis da, am întrebat. Vara asta fac treabă. Cumva am plecat și cu gândul ăsta că înainte de a pleca am început să dau niște mail-uri și niște mesaje pe la fotografi din zonă. Am zis, bă, mă duc ca asistent la niște fotografi, nu mă interesează să fiu plătit, dacă mă pot plăti bine, dacă nu, dar aș vrea să lucrez ca ospătar și dacă se poate să lucrez și ca fotograf, pentru mine ar fi minunat, că n-aș vrea să-mi ies din mână. Și timp ce vă întrebam asta pe omul ăsta, s-a uitat la mine și mi-a spus, da, ai dat de persoana potrivită. Că eu am dat un mesaj și la ziarul local și mi-a spus, eu lucrez acolo. Eu lucrez la ziarul ăsta, uite așa, și o să am nevoie de serviciile tale peste câteva zile. Dai seama că a început să-mi bat inima dintr-o dată, cumva a început să am un entuziasm, că acolo îmi plăcea foarte mult să lucrez ca ospătar, era foarte fain, dar în același timp mai aveam și un alt job ca bucătar. Și acolo lucram de la 4 dimineața până la, I don't know, 1, 2, 3 după amiază, era o chestie din asta. Și la un moment dat era destul de obositor și când a venit evenimentul și ziua respectivă, tipul mi-a zis că, uite, pentru treaba asta o să stai vreo oră jumătate cam așa și m-a plătit cu banii pe care îi făceam într-un schimb la jobul ăla de bucătar, care era destul de bine plătit și ăla. Da. Și am stat oleac și m-am gândit, bă, dar eu fac în 2 ore banii pe care îi fac în partea asta la altă, dar în 2 ore fac ceea ce îmi place. Și acolo îmi place, dar nu atât de mult. Păi dar nu mai bine mă axez eu de acum înainte pe povestea asta? Acolo n-am reușit să mă axez pe așa ceva, dar am plecat cu mindset-ul ăsta când am venit în țară. Păi cumva și după perioada asta s-au întâmplat și anumite lucruri pentru care te-am și chemat aici, pe care abia aștept să le povestești. Sunt curios să văd despre ce vorba. Da, de parcă am trecut eu prin ele și vrei să le afli tu. Nu, da. Știu că tu la un moment dat, sper să nu greșesc, în 2019 sau 2020 ai trimis un mesaj pe Instagram cuiva. În 2018. 2018? Exact când m-am întors din America. Ok. Cu o zi înainte de ziua mea. Ce tare! Fix așa s-au nimerit lucrurile. Da. Dar să termin cu America, acolo mi-am finalizat lucrurile cumva. Am vrut acolo, ți-am zis, voiam să lucrez ca fotograf și găsisem ceva job undeva în resortul montan, să nu știu, fotografiez oameni care merg în parcul de distracții la Tirolian în staff și acolo cândva era un job de fotograf și în același timp și de agent de vânzare, adică să vând oamenilor pozele pe care... Și mi s-a zis că pe ore am plătit ceva $10, dar și un pic de comision. Și am stat și m-am gândit și era și un job din ăsta, 2-3 zile trebuia să lucrez. Și am stat și am calculat și am zis, bă, toate astea sunt 4 luni aici.
nu mai bine să mai strâng eu o leacă din fund și las o leacă fotografia la o parte, adică exista posibilitatea să fac treaba asta și să-mi displacă și să zic, bă, nu mai vreau să mai fac treaba asta nici când mă întorc. Așa că am zis că o fac de plăcere și dacă mai prind câte ceva pe aici o fac așa și restul bucătării și ce mai am o fac până mi iese pe gât și nu mai vreau și aia e. Și cam așa s-a întâmplat, că a fost foarte bine cumva s-au aliniat planetele foarte bine pentru mine atunci. Uite, apropo de chestia asta, mi-am adus aminte de când am plecat și eu cu Work and Travel în America. Eu când mi-am ales jobul, eu am lucrat la All Times Photo în Ocean City. Practic ce făceam era să costumez oamenii în diferite costume, cowboy, gangsteri, tot felul de nebunii și să le fac poze. Asta era ceea ce mi-au zis, da, în momentul în care mă uitam pe lista de joburi și la fel, fiind pasionat de fotografii, mi s-a părut, wow, mă duc și fac fotografii, bă, fix ce-mi place, o să fie o vară super mișto. Doar că ajungând acolo, da, într-adevăr asta făceam, îmbrăcam oamenii în diferite costumații și așezam pentru poze și așa, doar că era un standard pe care trebuia să-l urmezi. Da. Și nu aveai voie. Adică, da, puteai să ajustezi puțin și să fii un pic creativ, dar tu practic aveai, în funcție de numărul de persoane, mai multe, să zicem, modalități de a aranja în poză. Și tu trebuia să păstrezi mereu același șablon. Fix chestia asta era unul de lucrurile care mie personal nu-mi plăceau, știi, să fiu în canon, să zic așa, și ca și tine m-am dus de pe partea de fotografie, m-am dus pe front, m-am dus să discut cu clienții, am zis, băi, nu mă bag la poză standard, că nu... S-ar putea să nu-mi placă pe cât mi-aș fi dorit, deși am făcut un pic treaba asta, dar nu. Cumva, te scoate din zona aia creativă, că noi de asta avem nevoie, să fim creativi, mai ales când îți asumi rolul ăsta și îți place ceea ce faci, vrei să faci creativ, nu să stai acolo într-un loc și să apeși pe buton de mă, dar de ce fac eu asta cu viața mea, mă, deci, eu altceva mai bun nu puteam să fac, mă, dar asta am vrut eu, mă, dar artist vreau să fiu muritor de foame, că na, așa se duce. Așa se zice. Așa, deci vreau să fiu muritor de foame, dar nu fac asta, na. Da, și unde eram? Am terminat acolo și am mai avut vreo 2 ședințe de familie, vreo 2 ședințe foto, prin care una am făcut-o la managera mea de la restaurant și mi-a fost foarte drăguț momentul ăla în care eu zic, băi, nu las pe foarte mulți oameni să intre în familia mea, în sânul familiei mele și să ne deschidem atât de mult, dar în tine cumva am prins încredere și îmi place ceea ce faci și vreau să ne faci tu pozele astea. Da, și cumva am simțit-o acolo. Și apoi încă o poză de engagement a copilului ei. Adică a fost o chestie asta tot în familie. Tot în familie, da. Și a fost nice, cumva m-a ținut angrenat în treaba asta. Dar clar, am simțit că începusem să mă șubrezesc cu alea, că nu mai aveam nu neapărat același entuziasm, dar început să dispar din creativitate, nu mai știam, nu mai vedeam unghiurile, nu mai eram la fel de rapid, nu mai era în mână treaba asta și am zis că bă, dacă mai stau mult să mai fac așa ceva, cu siguranță nu o să mai pot face la nivelul la care vreau. Da, da, scuze că te întreb, iarăși te întreb. Întrerupe-mă, spune, doar am zis că o să fie o discuție. Da, corect. Doar că după asta ne ducem cu povestea mult prea departe și nu o să mai apuc să te mai întreb chestia Cam aici asta. se termină vara. Cam da, asta nu, dar zic cu discuția o să tot avansăm și nu o să mă mai pot întoarce la întrebarea asta. Ziceai că îți pierzi mâna, că îți pierzi unghiul, că... și eram curios de chestii dacă tu înainte să apeși pe shutter, da? Dacă ți apare imaginea mai întâi în minte. Adică o vezi cu ochii minții înainte să o vezi pe cameră. Da, adică eu știu ce vreau să scot, adică văd oamenii și cum mai pun, eu am niște imagini în cap. Clar, ceea ce am eu proiectat e o sumă a experiențelor și o sumă a imaginilor și lucrurile pe care le-am mai văzut. Și automat când am 2 oameni sau nu știu, mai mulți, automat eu am toate experiențele astea se acumulează într-o singură fotografie. Zic, băi, asta vreau să scot și eu. Da, e posibil că atunci când apoi zic, da, nu e asta, că erau alți oameni. Asta nu e ceea ce vreau eu.
Dar nu, cumva încep să lucrez pe lângă ei și să văd, să scot un rezultat care să fie satisfăcător sau peste satisfăcător. Da. Eram doar curios dacă ți apare. Da, normal. Păi altfel nu știu, adică să fiu atât de blanc. Mai plec uneori, mai am anumite shooting-uri în care zic, nu știu ce o să fac, dar în momentul în care ajung și văd elemente și văd ce mai e pe acolo, eventual dacă mai vin și idei de la oameni, automat zic, ok, hai să-i dăm drumul, hai să fac 1, 2, 3, să văd cine a ieșit și ok, uite, am ideea asta, îți place? Păi cam așa vreau să facem, perfect, hai să-i dăm drumul, hai să vedem ce ies, hai să dăm frâu liber imaginației. Nice. Da, și cam asta mi-a fost vara, au fost peste așteptări, cumva și acolo mi-am impus un target financiar, la fel ca și cu camera, am aruncat-o acolo undeva și am zis că să vedem ce se întâmplă. Faza cu 6D-ul, am aflat-o cred că prin 2018, că intrasem în mesajele cu Vărmiu și nu știu, ce căutam pe acolo pe la el și am văzut că i-am scris chestia asta, când o să am bani o să-mi iau un 6D. Și în momentul ăla m-am blocat, că eu nu mai aminteam când i-am scris lucrul ăsta, eu nu mai aminteam de treaba asta și am zis, cât e de important să-ți dorești un lucru și să-l verbalizezi eventual, să-l spui la un moment dat, uite că se poate întâmpla treaba asta, da. Cred că asta se întâmplă în momentul în care nu te gândești obsesiv la lucrul respectiv. Probabil. Adică cumva vine mai repede și mai ușor, nu știu, mă gândesc așa. Probabil, nu știu, la mine nu știu, a funcționat. A funcționat, da. Dar cumva au mai fost și alte lucruri și o să zic imediat, care tot la fel au funcționat. Mi-am dorit, nu, cum ai zis tu, nu mi le-am dorit obsesiv și au apărut și au venit. Da. Ceea ce a fost foarte, foarte nice. Așa, de unde plecasem? S-a terminat vara. Da. Și nu plecasem, cumva aici ajunsesem. S-a terminat vara, ai venit înapoi în țară, te uitai printre mesaje, ai văzut faza cu 6D-ul. Da, nu știu din ce am vrut, cred că asta o să taie. Clar. Nu, rămâne. Bun, perfect așa. Atunci. Cumva am venit la începutul lui octombrie și am zis, hai să dau drumul, să fac treabă. Eram obișnuit de acolo să lucrez în fiecare zi, aproape 7 din 7, cumva eram, și aici trebuie să lucrez la fel, roboțel. Dar eu nu conștientizam faptul că, potolește de chill, știi? Adică ia-ți o leacă de relaxare. Și cumva s-a întâmplat 30 octombrie, vorbisem cu un prieten și mi-a zis dacă nu vreau să ies cu el să-i fac niște fotografii. Și am zis, da, why not, că tot am timpul liber, hai să vedem ce se întâmplă. În vara aia mi-am și schimbat sistemul, că cumva am simțit că vreau să trec la următorul nivel, chiar dacă nu făceam un mare lucru, am simțit că am nevoie de altceva și am trecut de pe Canon pe Sony, sistem pe care încă îl folosesc și acum și merge incredibil. Și am ieșit cu prietenul ăsta și am zis, hai să folosesc și camerele și obiectivele astea noi pe care le-am, să văd care-i treaba. Am simțit că îmi ieșisem de mână, cum s-am zis, nu mai eram fix acolo, dar începea din nou să-mi intru ușor, să-mi placă treaba asta. Shooting-ul ăla a ieșit cât de cât ok. Știu când am ajuns înapoi la cămin, mă uitam pe stories, că erau apărut story-urile pe atunci. Și mă uitam prin stories și am văzut un story de la Smiley. Și eu zis, vă așteptăm de seară la concert în Iași, la sala sportului, la sala polivalentă. Și eram, hopa, Smiley, eu de mult aș fi vrut să cunosc pe omul sau să lucrez cu oamenii ăștia. Cum ar fi să-i dau eu acum un mesaj? Și am stat și mă gândeam că o fi postat cineva din echipa lui story-ul ăla sau a făcut-o el, dar era pus din, 3-4 minute și el vorbea în el. Și am zis, cu siguranță e făcut de el, asta pentru că se vedea și momentul zilei, era ceva 4 după amiază sau o chestie din asta. Da. Și am zis, ce ar fi să dau un mesaj? Și am scris, salut Smiley, uite, sunt un fotograf din Iași, mi-ar plăcea să vin să fotografiez evenimentul, să documentez și în backstage, dar și concertul. Și din păcate n-am apucat să-mi iau bilet și chiar nu am apucat să-mi iau bilet la concert și mi-ar plăcea să vin să fac treaba asta. Ați fi de acord? Și am stat telefonul pe masă, am ieșit până afară și când m-am întors am văzut LED-ul de notificare aprins și nu l-am trimis cu vreo așteptare. Am zis, eu dau, cine știe.
Și am văzut notificare acolo și am zis, bă, cine o fi? Cred că Vlad mi-a scris, nu știu. Și când dau pe mesaj, văd acolo, Smiley omul. Da, sigur, de ce nu? Iau un număr de telefon și sună-mi. Pam, pam. Băi, Cum te-ai simțit? bă, am avut un moment în care, bă, el, oare am scris persoanei potrivite? Și când am văzut că am scris persoanei potrivite, am început să sar prin cameră, efectiv, eram, bă, ești nebun? Adică omul chiar mi-a răspuns, da, și se întâmplă treaba asta. Pentru că eu îl urmăream de ceva vreme și cu un an înainte, știu că eram tot așa în cămin și mă uitam pe YouTube și mă urmăream vlogurile pe atunci. Și era unul dintre vloguri, era un vlog de la filmarea unui clip. Și mamă, ce vedeam pe acolo, cum se distrau oamenii, și fete, și seară, și București, adică era foarte mișto toată dinamica aia, așa, bă, ce mi-ar dori să fiu și eu acolo, să cunosc pe oamenii ăștia, că par foarte mișto, par genul ăla de oameni care mi-ar plăcea și aș vrea să fiu și eu acolo și nu am nicio problemă să mă duc, bă, și în Moca, mă duc, îmi plătesc eu trenul, bine, era gratuit pe atunci trenul, dar îmi plătește statul până la urmă, că student, sunt la master, nu-i problemă, îți dau ei bani să mă duc și să lucrez în alt domeniu decât cel pe care mi l-am ales. Și mi-aș dori să fac treaba asta și să-i cunosc pe oamenii ăștia. Și a rămas acolo gândul ăsta, s-a dus undeva așa. Și într-un an de zile s-a materializat. Cred că mai puțin de un an, Da. că s-a întâmplat. Și mi-a dat mesajul ăsta și mi-a zis, da, de ce nu? Și mi-a zis, ne vedem la 6, sunt. Și am sunat pe Florin, pe tour manager, acum ne permitem să vorbim pe nume. La Pertot, Da, da, că ați petrecut ceva timp împreună. Da. Și i-am zis despre ce vorba, am zis că am vorbit cu Smiley și a zis, păi bun, te așteptăm la 7. La 6 eram acolo, nu mai aveam răbdare, adică am fost în zona aia. Și am ajuns la sala sporturilor, mi-a dat un badge, l-am pus în gât și acum cred că l-am acasă pe un dulap, se vede acolo un bălângănit de fiecare dată când intru în cameră. Și am ajuns, l-am salutat pe Florin, mi-a lăsat ghiozdanul repede să-mi pun camerele și mi-a zis, băi, da, stai, nu vrei să ne cunoaștem și noi, nu vrei să-l cunoști și pe Andrei și eram, ba da, eu am treabă, că am venit la treabă, eu eram setat pe treabă, tată, nu stai, time means money, că eu eram cu America, cu făcut bani, cu ideea asta. Și mi-a zis, nu vrei să-l cunoști? Ba da, hai. Și când am dat să mă duc în backstage, făcea, nu știu, vocalize sau nu putea să vorbească atunci. Și am zis, ok, ți-am zis că am treabă, eu mă duc să-mi fac treaba. Și cumva m-am dus și am fotografiat acolo, era primul artist care cânta. Și era pentru prima dată după 5 luni, adică în vara aia nu prea am fotografiat evenimente, când făceam un eveniment și era un eveniment mișto și era și cu un sistem nou și mi se părea foarte mișto toată povestea asta, că eram într-o lume nouă, nu mai avusesem parte de a lucra cu zona asta mainstream cumva, în care sunt foarte mulți oameni, adică eu mergeam la Rock Another World, unde vin oameni, dar nu atât de mulți, unde cumva evenimente din nișă, să le zicem cumva. Și aici era cu totul altceva și erau niște oameni pe care ăștia chiar mi se păreau intangibili. Adică Smiley îl vedeam doar la TV și cam aia era și pe YouTube. Cam asta era interacțiunea dintre noi. Și s-a terminat concertul din deschidere și apoi m-am dus către backstage să vorbesc cu tipul de la deschidere, că eu eram, îți trimit și ții pozele, eu nu m-am gândit că totul e profi făcut, adică aici nu e ca la evenimentele astea mici să vorbesc cu fiecare om în parte, nu, aici trimis la managementul se ocupă să trimită la toată lumea și să fie tot ok. Eram obișnuit cu niște chestii mititele și să fug eu peste tot, să dau la fiecare dacă se poate, să dau șpaga la toți. Și când am ajuns acolo în spate, mi-a zis Florin, păi uite, Andrei a terminat, dacă vrei poți să-l cunoști. În timp ce mergeam către el, efectiv mi-a trecut un film, am zis de atâtea ori, dar de fiecare dată am cumva emoții când mi-l amintesc. Mergeam către el și mi-a trecut un film de când eram mic și mergeam la unii de mei, avea un magazin pe atunci și era printre singurii oameni din sat care avea antenă parabolică și avea Atomic. Și era ceva 2002-2003 și a apărut piesa O secundă.
Da, și, da, bă, și aveam imaginile alea când erau tot felul de gagici și dansau pe acolo și erau și Cerebel și toată lumea și așa. Da. Și era el pe refren și în timp ce mergeam mi-a trecut filmul ăsta prin cap, dintr-o dată întind mâna și îi zic salut și îmi spune să trăiești. Băi, m-am căcat pe mine. Am avut un moment din ăla de să rămână. Efectiv, a fost un moment care cumva am simțit că am spart bariera aia pe care tot o vedeam și o simțeam. Între ecran și... Da. Ce tare. Și a fost foarte... Cumva mi-a dat o energie treaba asta, că am putut să mă conectez cu omul de la început și l-am și văzut așa cum l-am perceput. Cum mă percepusem până atunci. Mi s-a părut un om foarte deschis, un om care, hai bine că ai venit și tu, hai la treabă. Da. Mi s-a părut un om foarte... relaxat, apropiat, poate cumva. Exact. Și am zis, bă, tare, o să fac treabă, când mi-a zis după, bun, gata, hai că intrăm și noi pe scenă, ce zic, mult succes, dă-i drumul. Și am zis, mi-a zis, domnul Smiley, succes, hai, dă-i drumul. Mamă, și am alergat în seara aia, piste tot, eram în sala aia, așa cu țin minte, efectiv, o să vă arăt pozele după, cred că mai am telefon. Efectiv, mergeam peste tot prin sala aia și făceam poze, făceam și la oameni, făceam și lor pe scenă. O simțeam, era ceva important pentru mine atunci. Și a mai fost o chestie faină cumva, că am zis că voiam să mă duc să fac și moca treaba asta. Și efectiv, după ce am vorbit cu ei, s-a pus un anunț pe un grup de fotografi din Iași că, bă, uite, se caută un fotograf în seara asta la concertul lui Smiley, o să plătească 100 de euro sau ceva de genul. Și am zis că, mamă, ce mișto ar fi să mă duc, mai au și niște bani, chiar dacă am vorbit asta, dar dacă le spun eu să iau banii din altă parte, ce blan ar fi, știi? Și am vorbit cu băieții. Băi, am zis să iau oportunitatea, dacă să o iau așa, să o frec pe spate. Și i-am dat mesaj și mi-a zis tipul respectiv, bă, îmi pare rău, deja se duce cineva și am zis, bă, mă duc și o fac așa, pe mine nu mă interesează, am vorbit cu omul, cu Smiley omul, am vorbit direct cu el și mă duc să fac treaba asta, nu mă interesează banii. Și am făcut treaba asta acolo. A fost foarte mișto concertul respectiv și la final m-am gândit să și vorbesc cu el câteva vorbe, să schimb câteva idei, dar nu m-am gândit nici o secundă că el o să ducă în spate la Spider, unde urma să facă fotografii și la el o să vină efectiv o hoardă de zombalăi mici, o grămadă de copii. Și zic zombalăi nu într-un mod peiorativ, ci pentru că urmau să vină din sala mare și era o ușă închisă și efectiv se băteau cu pumni în ușa aia, era o ușă de lemn. Și eu nu am văzut Walking Dead, dar m-am simțit ca în Walking Dead când am văzut chestia aia. Și am zis, bă, nu știu dacă o să mai aibă chef de vorbă după, că sigur o să-l stoarcă de energie ăștia mici. Dar cumva am învățat ceva și de acolo. M-am avut răbdare să stau până la final, că am zis că totuși vreau să vorbesc puțin. Am văzut că copiii îți dau o anumită energie. Vin acolo și vorbesc cu tine și spun niște lucruri că nu ti seacă. Nu e ca și cum ar veni un băiat din ăla mare. Ce zici, mă, să-ți dea una peste burtă sau să te ia la un anumit nivel. Nu, vin niște copii care îți dau o energie foarte, foarte faină. Da. Și după, cred că aproape o oră, după ce am vorbit cu ei, am zis, bă, hai să mă duc și eu să mai salut odată și să-i mulțumesc pentru că mi-au oferit oportunitatea de a veni să lucrez cu ei din aproape, să fiu aproape de ei. Și când m-am dus la el, l-am salutat și din nou aveam așteptarea să-mi zic că da, mersi, să-mi strângă mâna și să-ți pleci, dar nu, a fost contrar așteptărilor mele, că s-au întors către mine, au afișat disponibilitate și mi-a mulțumit și el că i-am scris și că am fost și am făcut fotografii și mă întreba dacă am scos ceva acolo. I-am zis, băi, nu știu, o să văd ce mi-a ieșit și din nou i-am mulțumit cumva și pentru ceea ce a făcut indirect prin niște piese pe care le-au scos, că eram în America atunci în 2018 și era scoasă piesa Aprinde scânteia, o piesă care m-a motivat pe mine cumva și o ascultam în ultima parte a șederii acolo, am ascultat-o destul de mult și cumva îmi dădea motivație, că era fix vorba despre asta, că dacă ai ceva al tău, atunci tu ai o scânteie acolo.
mai pune ceva să ia foc, nu te lăsa călcat și nu te duci să faci alte lucruri pentru niște oameni dacă tu știi că ai ceva de făcut. Și cumva m-a motivat foarte mult treaba asta și am simțit să-i mulțumesc pentru mesajul pe care mi l-a trimis indirect. Și am zis de treaba asta și apoi am zis, dacă tot lucrez de atâta timp în domeniul artistic, hai să-l întreb și eu, nu trebuie să-mi dea un sfat, o direcție, o recomandare. Și am zis, uite, eu studiez inginerie, dar îmi place foarte mult fotografia. Cu ingineria nu neapărat mă împac eu foarte mult, pentru că nu am fost neapărat în zona asta, dar fotografia îmi place. Și uite, ce mi-ai recomandat să fac? Și mi-a zis, băi, nu știu ce ai făcut tu în seara asta, nu ți-am văzut materialul, dar ca o recomandare pot să zic, dacă vrei să faci ceva bine, încearcă să te duci pe o singură direcție și să o faci bine, să nu te împarți în două locuri, că s-ar putea să nu, și cu siguranță nu o să iasă bine. Așa că dacă vrei să faci o singură treabă, să faci ca lumea, da, focusează-te acolo. Și cam îmi meritul pe asta cu focusul, că da, fotografie. Da. Da, și cumva în momentul ăla am plecat mega entuziasmat și am zis că mi-a zis asta, clar, asta vreau să fac. Am fugit acasă, efectiv am fugit, că eram atât de fericit încât nu mergeam obosit sau zic, mamă, ce zi în seară a fost. Nu, efectiv eram foarte pumped up. Da, și am ajuns acasă, am zis, hai să instalez. Da, am fost în zona aia și când am băgat pozele, am văzut și am aflat cu stupoare că Lightroom-ul meu era cumva outdated și fișierele de la Sony erau prea noi pentru el. Și am încercat să cumpăr în seara aia, era pentru prima dată când voiam să cumpăr un soft și nu mergea, nu știu, nu funcționa site-ul și nu mergea nici aplicația și ce mai găseam pe alte căi maritime, sau Amazonul românesc, cum se mai zice, erau toate versiuni mai vechi. Mamă, și m-a început să-mi tremure așa dintr-o dată inima și tot în mine și am zis, bă, ce fac? Eu te-am de dat pozele astea. Ei mi-au zis să le dau dimineața, dar eu cumva voiam să le dau mai repede. Și cumva am rezolvat treaba, am găsit pe un site rusesc, da, pe un site de la băieții de lângă, o versiune ok, doar că a durat foarte mult să descarci. Nu știu, am pus-o la descărcat, era vreo 12, pus-o la descărcat și când m-am trezit la 6 era descărcat, nu știu, dar a durat câteva ore bune. Da. Am luat, am instalat, am văzut că merge și m-am apucat pe la vreo 6 jumătate sau 7, am început să editez. Le-am editat, le-am făcut acolo cum îmi ieșisem de mână și pe partea de editare, nu mai eram atât de bine, nu mai erau atât de bine definite culorile și ceea ce voiam să scot. Și știu că le-am editat, mi-a plăcut și repede le-am luat și le-am și trimis. Și i-am mai zis încă o dată, bă, mulțumesc mult, uite, a fost cumva și un cadou de ziua mea, că eu cumva l-am luat ca pe un cadou ăsta, nu? Da. Că am zis, bă, da, e ziua mea, eu nu mă duc să fac. Nu, e o chestie pe care eu mi-am dorit-o, s-a întâmplat. Chit că s-a întâmplat să muncesc sau să fac, da, să muncesc, dar mi-a făcut mare plăcere să fac treaba asta, deci îți mulțumesc pentru oportunitatea asta și astea sunt pozele. Și am zis, dacă mai aveți nevoie, puteți conta oricând, puteți scrie și mi-a răspuns și mi-a zis, bă, cu mare drag, hai să vedem ce ai făcut și i-am trimis link-ul și apoi am trimis și niște poze pe lângă. Și am părut foarte încântat de ce i-am trimis și mi-a zis că aveți că o să suni cineva de la noi, de la agenții. Și la fel, mi-au mai scris câteva persoane, Irina, tipa care se ocupă de outfiturile lui, mi-a scris și eu să le trimis și eu, că le-au văzut și că îi plac, Cătălina, tipa din management care e ieșeancă și o salut pe calea aceasta, dacă o să uite. Și am fost și ei foarte încântați de ce le-am predat acolo. Și am rămas cu ideea asta că o să ne auzim la un moment dat. Și partea foarte amuzantă a fost că am fost sunat de la ei de la agenții și m-au invitat la București să merg și la ei la studiouri. Și cumva asta m-a făcut să tresar și mai tare, că am zis, băi, pe lângă faptul că l-am cunoscut pe el, acum mai merg și în casa lor, acolo unde fac lucruri și la fel, studiouri pe care le vedeam doar pe YouTube. Pe YouTube, da. Și partea și mai amuzantă a fost că eu chiar aveam treabă la București următoarea zi. Mă de-abia să ajung la un bun prieten la un festival de film și fix atunci
să nimeri să fie și treaba asta. Și am zis, bă, uite că o să vin la București și pot să ajung zilele astea. Perfect, păi uite că am vorbit cu Smiley și mi-a zis că ar vrea să te vadă și să mergi la România au Talent, că avea ceva filmări atunci. Și am wow, deci fete, cunosc pe el, am mers și la studiouri și mai mers și la România au Talent. Ce mai urmează? 3D, da, ce se întâmplă? Adică chestii din asta. Ce tare. Da, și da, am ajuns la București, am ajuns la studiouri care efectiv am rămas mut când le-am văzut, că una e să le vezi online și una e să fii acolo și să vezi spațiul, foarte, foarte mișto. Și apoi ne-am dus către studiourile unde se filma România au Talent și am intrat acolo în backstage, am vorbit el ceva cu tipa care m-a dus și apoi a venit la mine și mi-a dat o palmă așa pe umăr și mi-a zis, ce zici mă, au făcut o băiețească din asta în care eram, când mi-a vorbit așa, mi-a zis așa. Și mi-a zis, bă, am văzut pozele pe care le-ai făcut și foarte tare, foarte mișto. Ce ziceai tu de inginerie sau ce ziceai că mai faci? Ne zic să termini școala și să mergi pe partea asta, că se vede pe tine că ai ce trebuie, ai talent. Și clar, în momentul ăla ai explodat. Orice temeri mai aveam sau orice dubiu mai aveam, eram gata, îi dăm drumul că nu se mai poate. E incredibil cât de mult contează o vorbă de susținere într-un anumit moment în viața unui om. Foarte tare, foarte tare. Că, cumva în perioada aia nu se întâmplau atât de multe lucruri pentru mine și eram, bă, ce fac, cum fac? Și s-a întâmplat, nu să am câte un eveniment mic și zic, hai că mai vin niște bani, nu, s-a întâmplat să fie niște lucruri la un nivel mare pentru mine și care să aibă o însemnătate suficient de puternică încât să nu mă facă să mă dau bătut cu una, cu două. Da. Și apoi am venit acasă plin de energie și timp de câteva luni eram, bă, ce fac aici? Nu se întâmplau prea multe lucruri. Da. Și efectiv m-am dus de aici din nou aici și mergeau așa lucrurile foarte ușor și foarte pe brânci. Foarte pe brânci, exact. Da. Și de aici o să intru în următoarea experiență care au fost fix, din punct de vedere cronologic, fix așa s-a întâmplat. Eu aveam o chestie la un moment dat, bă, tot vedeam filme, sketch-uri și chestii și bă, cum ar fi să mă bag și la o chestie din asta, nu știu, să fiu un pui de actor pe acolo. Habar n-am cum ar fi să fie. Și chiar atunci s-a întâmplat să fie castingul de la Miami Beach. A fost un casting național, a fost prin mai multe orașe, printre care și Iași a fost unul dintre cele orașe în care se făceau preselecțiile. Și m-am gândit așa, bă, dar cum ar fi să merg și eu? Ia, hai să mă duc până acolo să văd care-i treaba. Până la urmă e o experiență. Și în timp ce mergeam a fost în Fratelli treaba asta, în timp ce mergeam către Fratelli, stăteam și mă gândeam, bă, dar dacă nu o să iau, și cu siguranță nu o să iau, n-am experiența necesară. Ce știu să mai fac și cu ce aș putea ajuta? Păi stai că sunt fotograf și poate n-am fotografii de platou, asta n-am mai făcut, dar mi-ar plăcea să o fac. Why not? Și am ajuns acolo, m-am scris pe listă, am dat proba, o trebuie să-l imit pe Dorian Popa, o probă din asta. Da, a fost amuzant. Pentru că cumva mi-a zis, da, bine, uite, fă mai așa, fă mai nu știu cum, fă mai și a fost mișto, micro-experiența asta pe care am avut-o. Și la final, după ce s-a terminat castingul, am vorbit cu România, cu Matei și cu Otin și le-am spus, băi, uite, eu fac fotografii, nu ați avea nevoie pe platoul de filmare de un fotograf ca să documenteze tot ce se întâmplă pe lângă și așa și cumva eu au fost, bă, avem nevoie. Ai aparatura ta sau folosești o altă aparatură? Și am zis că da, am aparatura mea, uite, folosesc ceva de la, încă aveam Canon pe atunci, folosesc Canon, folosesc Sony, am asta. Bun, păi uite, vino mâine că avem o petrecere aici și vino să fotografiez, să vedem ce știi să faci, să vedem viziunea, să vedem care e treaba. Perfect, facem. Și efectiv, da, la fel, a doua zi eram foarte, de seară trebuie să mă duc la treabă, de seară trebuie să mă duc să fac treabă bună. Și cumva, la fel, m-am dus și ai făcut treabă foarte bună, da. M-am implicat pe cât posibil și le-am trimis pozele, nu mi-au dat niciun feedback, adică nu au zis, bă, bune sau rele, dar au postat o bună parte dintre ele pe conturile personale, așa că le-am luat, bă, cred că nici nu mai era necesar să-mi zică ceva, că am înțeles mesajul. Exact. Și fix
Asta au fost în ianuarie, dacă mi-am amintesc bine, iar la final de februarie trebuia să merg la București, la doi prieteni, la Ciprian și la Andrei, au făcut un scurtmetraj. Și cumva ăsta ar fi fost debutul meu în fotografia de documentară, să zic așa, behind the scenes, la filme. Și când am plecat spre București, am zis, băi, ia să-i dau un mesaj lui Codin pe Instagram, să întreb, poate are nevoie de serviciile mele, nu știu, poate au vreun shooting sau o chestie și se pot baza pe ceea ce fac eu. Și țin minte când eram pe tren și am scris Codin, am zis că uite, ajung prin București, dacă aveți nevoie de serviciile mele și vă pot ajuta cu ceva, puteți conta pe mine. Și la fel, nu a durat 10 minute și mi-a zis direct, dă-mi un fi. M-am blocat atunci, eram fi? Ce e la fi? Spre rușinea mea, 3 ani de America, nu știam ce e la fi de atunci. Se blocase. Da, efectiv era un buffering aici la mine. Da. Și când mi-am dat seama eram, dar stai, despre ce e vorba? Păi facem acum firmă, facem Miami Beach și dacă tot știm ce faci, spune-ne și un preț. Și un preț, da. Am stat și m-am gândit, nu știu, i-am zis atunci pe loc sau am vorbit după cu el, nu mai țin minte. Dar clar am bătut palma și dintr-un scurtmetraj pe care trebuia să-l fac eu la prietenii ăștia s-a transformat într-un scurtmetraj și un lungmetraj pe care le-am făcut în același timp. Cumva s-au nimerit să fie bine. 2 zile am lucrat la scurtmetraj, apoi 4 zile că am fotografiat doar partea din România, partea din Statele Unite acolo nu s-au mai ajuns, dar în România am lucrat acolo 4 zile și cumva la un moment dat am împărțit, jumătate de zi eram într-o parte, jumătate eram în altă parte și a fost la fel, a fost destul de obositor că era alergătură, dar a fost foarte mișto experiența. Foarte tare, băi, felicitări! Mulțumesc! Felicitări maxime, foarte tare! Da, și apoi, din nou, m-am întors acasă frumos. Iarăși pe brânci. Și apoi eram așa. Eu sunt Andrei, îmi pare bine. Voi faceți un film pe aici prin Iași, nu? Atunci nu putem lucra, da. Și am lăsat-o ușurel. Eram și în ultimul an de master. Și cumva m-am putut concentra și pe lucrarea de dizertație și acolo, nu știu cum s-a întâmplat, am folosit la noi la facultate, cum îmi place să zic, aveam o cameră de mare viteză, o cameră în slow motion și am făcut un proiect care am folosit camera respectivă, era ceva, un separator de tensiune care deschidea foarte repede și trebuia să filmez cu camera respectivă, să dau un slow motion și să calculez cumva viteza, deschiderea și mai multe lucruri pe acolo. Ceea ce a fost foarte engaging. Da. Iar nu trebuie să mai dau apă. Da, uite, mai poți să combini câteodată, se mai intersectează pasiunea cu utilul cu plăcutul. Da. Și m-am concentrat pe treaba asta și apoi ușor au început și lucrurile pe foto. Țin minte și acum, cred că era 13 mai, a început totul cu un botez în 2019. Da. Și a fost la botezul ăla, după a mai venit un eveniment, după am mai avut un shooting, apoi a venit Rock Another World la care am luat și acolo parte. În timpul ăsta aveam și dizertația pe care am dat-o. Apoi, nu știu, a venit o nuntă, după nunta aia am mai avut ceva petreceri mai mici. Apoi m-am dus la Electric Castle, la fel ca și la Untold, am fost prin intermediul unui prieten și la fel, trebuia să mă distrez, dar nu, m-am și distrat clar, dar am și fotografiat de parcă eram angajat acolo. Da, și clar a fost o experiență foarte mișto și la Electric. La Electric a fost mai fain că nu trebuia să fiu pe modul stealth, să stau cu camera și ascunzi cu camera. Nu avea nimeni treabă și puteam să-mi fac treaba în voie și a fost foarte, foarte fain. Apoi m-am întors în Iași, a venit After Hills-ul atunci și atunci mi-am dat seama că îmi place foarte mult ceea ce fac, pentru că cumva în interval de 2 săptămâni sau au fost 3, 2 săptămâni am avut 3 tipuri de fotografii pe care le-am făcut
Da, făcut în modul în care eu au fost destul de mult timp de alocat. Am avut After Hills-ul, apoi o puțină pauză, din nou următorul weekend After Hills și după ce am terminat weekendul ăla am plecat o săptămână cu copiii de la Coasar într-o tabără. Unde am fotografiat și acolo. Și cumva resimțeam ceva oboseală de la festival. Că la un festival nu e foarte simplu, adică nu mergi cu camera și să faci, nu, ai de alergat, ai de surprins, ai de tras. Pentru că vrei să și livrezi niște cadre foarte bune beneficiarului, clientului, dar vrei să ai material și pentru tine și vrei să ai și tu o mulțumire sufletească. Nu zici, bă, am fost plătit cu suma respectivă sau nu am fost pentru că au fost și mulți voluntari. Am fost acolo, nu am fost plătit și nu mă interesează materialul. Nu, te duci și îți faci treaba pe cât de bine posibil pentru că nici nu știi de unde sare iepurile. Și oricum, nu știu, din perspectiva mea, fotografii în general au chestia asta că nu o faci doar pentru bani, o faci și pentru sufletul tău în primul rând și e mintea ta transpusă într-o imagine, adică e un moment pe care tu îl surprinzi și rămâne acolo forever, adică nu știu, dau un exemplu că atunci când mergeam eu pe la evenimente și făceam poze, știi, mă gândeam că băi, trebuie să surprind un moment, nu știu care o să fie momentul respectiv, dar trebuie să produc o emoție și acea poză rămâne acolo pentru totdeauna. Și mereu ea va transmite acea emoție de când a fost făcută până când o să se șteargă sau ceva, știi? Când o să fie văzută. Dar tu ai mai făcut ceva după asta. Nu știu exact la ce interval de timp și dacă mi-aduc eu aminte așa din discuțiile pe care le-am avut noi, că acolo la Electric Castle tu te-ai întâlnit cu cineva și de acolo s-a legat o colaborare foarte faină. Da. Nu vreau eu să dau detaliile, știi? Vreau să las pe tine să povestești pentru că e o experiență care, știi, îți dă acea doză de încredere ție ca și tânăr artist că băi se poate și vreau să te las pe tine să povestești totul, nu vreau să iau zic și văd totul dacă... Da, ca să termin ideea, începusem cu cele trei, să o finalizez. Am avut săptămâna respectivă cu Coasarul, care, cum ziceam și atunci că au avut smile, au trebuit să fotografieze cu copiii respectivi. Efectiv asta am simțit și eu în săptămâna aia când am stat acolo. Efectiv m-am încărcat de energie, chiar dacă am avut de fotografiat, au fost undeva la 100 de copii în tabăra respectivă și chiar dacă țipau, chiar dacă alergau și erau peste tot, nu știu, au avut o energie atât de mișto încât m-au încărcat și nu m-au obosit absolut deloc. A fost o experiență absolut minunată. Și la finalul săptămânii respective, știu că am ajuns acasă vineri seara, mi-am pus la încărcat baterii, mi-am descărcat cardul, mi-am făcut backup-uri tot și a doua zi dimineață m-am trezit și am plecat către o nuntă. Asta înseamnă că a fost un cu totul alt eveniment, adică am plecat de la festival, m-am setat mental pentru un eveniment cu copii în staff și apoi am venit în partea asta, am mai schimbat odată switch-ul, m-am dus într-o cu totul altă zonă. Și nu, a ieșit treabă bună peste tot, pentru că de fiecare dată când fotografiez ceva, încerc pe cât posibil să scot maximul pe care îl pot scoate și pe care îl pot oferi din ceea ce știu să fac. Da. Așa, revenind la Electric și la întâlnirea de acolo. Cumva după mai sau iunie s-a anunțat turneul lui Smiley. Și am văzut o listă impresionantă de orașe atunci și am zis, wow, cum ar fi să merg și să mă implic și în turneul ăsta, cum ar fi să mă bag la povestea asta, dar în același timp deja știam că lucrau cu un băiat acolo la studiouri, cu Daniel, care e ulterior meu devenit și bun prieten
Și am zis, băi, nu aș vrea să mă bag peste el, că nu mi se pare moral să le zic, salut, uite, am revenit eu aici, nu vreți să mă luați pe mine pentru treaba asta. Am zis, băi, deja e omul acolo și cu siguranță o să-l ia și pe el. Dar am zis, băi, nu ar strica să întreb, poate mai am nevoie și de un alt ochi, poate, nu, se pune problema altfel, I don't know. Și am zis, băi, poate nu o să merg eu la toate, că efectiv au fost în toată țara, au fost în Moldova, au fost în Sud, au fost și în Ardeal și prin Timișoara concerte și am zis, bă, poate nu o să mă duc în Timișoara și în toate locurile astea, dar măcar aici, local, Botoșani, Iași, Bacău, Galați, zona asta, dacă o prind, eu tot sunt fericit că tot pot să scot ceva ok. Și a rămas ideea asta acolo. Păi când am ajuns la Electric, mă întâlnisem cu Irina, cu tipa care ți-am zis că e cu designerul hainelor lui Smiley și cu Jean Gabriel, care mi-e și el bun prieten. Și am vorbit cu ei despre povestea asta și mi-a zis, bă, uite, poți vorbi cu unul dintre manageri care se ocupe de turneu, cu Alex, cu Drew, și vedeți voi care e treaba acolo. Și mi-a zis, bă, uite, în vreo câteva ore o să fie un concert și o să fie și el pe acolo. Și am zis, bă, o să fie foarte mișto. Și când am ajuns la concertul ăla, am văzut că era Valeria Stoica, o tip pe care abia o descoperisem atunci, dar care era foarte mișto și el era managerul ei. Și înainte de a mă duce să vorbesc cu el, efectiv am fotografiat pe acolo, am făcut poze la concertul ei, pentru că mi se părea foarte mișto. Tipa e foarte, în zona asta, foarte dreamy, foarte fine, foarte soft așa. Și am fotografiat acolo, iar la final dădeam să ies din mulțime și cumva m-am întâlnit cu Jean și cu Alex. Și ne-am strâns mâna acolo, am vorbit, dar încă nu știa cine sunt și nici eu nu prea înțelegeam exact ce face el. Și i-am zis că, uite, eu am fotografiat concertul Valeriei, da, dacă vreți să vă trimit pozele, să vedeți de ce e vorba și așa, da, poți să mi le trimiți, uite, asta e adresa mea de e-mail, dar cum te găsesc pe Insta, cum ești? Și păi, dă foc. În momentul ăla am văzut că s-a oprit, s-a uitat la mine și a zis, dar eu știu cine ești, eu știu ce faci. Și efectiv mi s-a făcut piele de găini, cum mi s-a făcut o leagă. eu știu ce faci așa, dar nici nu mă interesează să-mi arăți cu pozele. Mi-l trimis direct că știu că faci o treabă foarte bună. Așa. Și atunci, efectiv, mi-am și zis, păi uite, m-am gândit la o chestie. Nu v-ar plăcea să colaborăm pentru turneul din toamnă. Știu că e și Daniel și lucrează și el cu voi, dar mă gândeam că poate mai aveți nevoie de un alt ochi. Și da, normal, ne-ar plăcea să facem treaba asta, cu un alt ochi nu strică și tu faci treabă bună. Hai că ținem aproape și vedem cum facem. Clar, în momentul ăla am plecat așa foarte pampuit, îmi bătea inima ca altceva. Și după m-am văzut cu o altă prietenă, cu Patricia, cea care e directorul Rock Another World, și la fel vorbeam și cu ea acolo și a venit un tip de la, nu știu ce trupul e, la Byron, cred, dacă nu greșesc. În fine, și m-a introdus tipului respectiv și zis că el e Andrei Popa, fotograf, de foc și așa, și el s-a uitat la mine și a zis, da, știu, ești foarte bun. Deci la fel m-am blocat, am zis, bă, dar de unde mă știu oamenii ăștia? Adică, bun, înțeleg că eu fotografiez, dar eu nu primesc un feedback direct. Eu dau niște fotografii către niște oameni, către management, dar nimeni nu zice, bă, mi-mi place ce faci sau cum faci. Cumva am observat că mă ajută treaba asta. Nu știu neapărat dacă mângâi ego-ul, dar ajută foarte mult feedback-ul încât să știi că, bă, hai că e bine, hai că e ok drumul pe care ești. Cumva au fost două palme, dar foarte bine date. Una de la Alex și una de la tipul respectiv. Și din nou eram foarte pamp așa și am zis că, mamă, abia aștept să înceapă treaba, mâncați așa. Da, și ușor m-am întors din nou la Iași, mi-am făcut treaba aici, a trebuit să mă și mut între timp, că gata, s-a terminat, efectiv a început să înceapă viața de adult, gata da. cu căminul, gata cu cei 250 de lei pe care îi plăteam la cămin, am ajuns la factorii, am ajuns la zona de chirii în care plătești în euro, da. Nu mai plătești în lei, da.
Și cumva, s-au aliniat bine planetele pentru că capătasem și eu suficient experiență încât puteam să cer anumite prețuri încât să pot să-mi plătesc și eu chiria, utilitățile și să mai și pun bani deoparte sau să mai am de cheltuială, să pun deoparte și eventual să mai și investesc câte ceva. Și apoi turneul era undeva la începutul lui noiembrie. Și până atunci am mai ținut din aproape în aproape, că oamenii nu stăteau doar pe mine, zic, da, lucrăm cu Popa, lucrăm cu The Folk, noi știm cine, că doar l-am văzut, bă, fac o treabă bună, dar oamenii te pot uita foarte repede, da. Și am mai ținut legătura cu ei, am mai vorbit, ne-am mai văzut că am mai avut un drum sau două la București, ne-am mai văzut și acolo și ținând din aproape, automat, la un moment dat mi-au și zis, bă, hai să discutăm și despre turneu. Și cred că la începutul toamnei am fost și la Summerwell, la București, și acolo l-am văzut și pe Smiley. Și din nou mi s-a confirmat o chestie că ne-am văzut cumva la distanță, el avea ceva interviu, ne-am văzut de la distanță și m-a salutat și eram, bă, și-o amintit. Adică și-o amintit de mine cumva și asta m-a bucurat și la fel mi-a dat o energie. Tare. Și apoi, cum am zis, am ținut în aproape și am vorbit cu Cătălina și mi-a zis, bă, hai să vedem cum facem. Și am zis, bă, cred că o să-mi zică, tu o să mergi acolo și Daniel restul țării. Și mi-a zis, hai să vedem cum facem, că mergem pe toată țara. Și am pornit. Da, o să mergi, dacă tot ești fotograf oficial, o să mergi pe toată țara, nu mergi doar în câteva orașe. Mamă, și în momentul ăla am zis că, bă, ești prost? Wow, wow. Da, și cam acolo a început toată povestea. Nu te opri acum, ai ajuns în punctul culminant și până acum ai povestit și ne lași așa în suspans, că și pe mine. Sezonul 2. Episodul 2. Nu știu dacă am discutat vreodată subiectul ăsta la modul cel mai... Nu cred. Știam că ai fost în turneu cu Smiley și așa, dar niciodată nu cred că nu mi-ai povestit mie cum a fost experiența respectivă, așa că te rog, nu mă mai ține aici în suspans. Bun, păi cum ziceam. Da. Chiar vreau să cum am zis, au fost undeva la începutul lui noiembrie și ziua mea e fix la finalul lui octombrie, pe 31. Și mi-a plăcut foarte mult că am stat în Iași până atunci spre final și apoi ziua mi-am făcut-o acasă, am fost la ai mei și am stat cu maică mea și cu sora mea atunci, că taică nu era plecat la serviciu și după am zis, bă, cam aia e, eu o să mă duc, am treabă în partea asta. Și am ajuns la București, acolo... Am ajuns, cred că pe 1 și pe 3 era concertul și pe 1 seara a fost foarte mișto că m-am văzut cu niște verișori care și aveau un botez în ziua respectivă și așa m-am putut vedea și cu ei, le-am arătat cumva și ce știu să facă, le-am și fotografiat respectivul eveniment și apoi pe 3 am plecat către studiouri. Și de acolo am început să călătorim și ne-am dus peste tot. Țin minte, cred că și acum mai țin minte exact cum a fost. A fost Constanța, Galați. După Galați a fost Craiova, sau nu, a fost Brașov, Ploiești și tot așa, au mai urmat alte orașe. Și țin minte că am ajuns la Constanța și am început să fotografiez acolo. Am intrat în backstage, am fotografiat efectiv. Făceam acolo ceea ce îmi doream când mă uitam pe YouTube la fotografii mai mari de prin state și arătau, bă, uite, am fost în turneu cu nu știu ce artist, am fost la concertul respectiv, la concerte mari cu artiști mari și uite că i-am prins în timp ce stăteau și se pregăteau și se legau la șireturi sau nu știu, stăteau și meditau înaintea concertului și așa. Și fix asta îmi doream să fac și fix asta am ajuns să fac. Efectiv îi vedeam pe băieți cum stăteau în backstage și râdeau și la un moment dat s-au apucat să facă flotări pentru că voiau să fie mai plini de energie, sau multe alte chestii. Și chestii din astea personale pe care nu le au nu au accesul oricine, nu le toți oamenii, da, e doar un mic procent dintre oameni care știu ce fac ceilalți în spate și cum se pregătesc ei pentru un asemenea moment. Și cumva a fost foarte faină treaba asta. Și apoi am început să fotografiez acolo și cred că eram, la primul concert. Pe la jumătatea concertului,
Mie unul mi-a plăcut și îmi place în continuare ceea ce face Smiley, cel puțin în live și cum transmite. A fost o energie foarte mișto și oamenii din publicul prelua foarte mișto energia și o dădea înapoi și efectiv în sălile unde se țineau concertele era o energie, o tornadă de energie pozitivă acolo și cumva o simțeam și eu și era foarte mișto, că nu mă plictiseam sau nu eram în zona în care haide bă, ia, mai fac o poză, mai fac una. Nu, efectiv eram hai să văd ce pot să scot mai bun din toată povestea asta și la un moment dat mergea și m-am oprit, m-am pus jos să fac un cadru și efectiv m-am dedublat de toată acțiunea de acolo, eu îmi făceam treaba, dar mă gândeam și bă, cum am ajuns eu să fac treaba asta? Cum am ajuns? Eu care din sat Frumușelul cu Bona Glăvănești, județul Bacău, eu care nu am avut niciodată acces la genul ăsta de oameni și n-am avut niciodată acces într-o viață ca asta și la genul ăsta de job, am ajuns să fac așa ceva și efectiv aproape când dădeau lacrimile acolo, adică mă gândeam că bă, am un privilegiu destul de mare să fac lucruri pe care foarte mulți și le-ar dori și mi le doream și eu la un moment dat. Dar meritat. Privilegiu, dar meritat. Adică a fost pe merit. Nu, am tras, am făcut, am întrebat, habar n-am, s-au întâmplat niște lucruri, s-au aliniat niște planete corect și a fost bine. De curiozitate că toți suntem aici, cât la sută crezi că a fost noroc și cât la sută crezi că a fost muncă? Nu știu. Așa, nu știu. Primul gând care îți vine acum. Cred că 80-20 muncă și noroc 20. Okay. Pentru că mă gândeam și la primul concert pe care l-am avut în 2018 și am zis că eu dacă nu eram pregătit, dacă nu aveam experiența dobândită de când mi-am luat camera și făcut voluntariate la Rock Another World, la evenimente din cadrul asociației și la multe altele în care să surprind și cumva să-mi contureze o idee despre ceea ce vreau să fac și cum să transmit niște mesaje și niște stări prin imaginile pe care le fac, nu aveam suficientă experiență să transmit în felul în care am făcut-o la primul concert, pentru că acolo deja m-am dus cu un anumit bagaj de experiență. Chiar dacă mi s-a șubrezit în vara respectivă, i-am dat drumul la supapă după ce am ajuns acolo și da, mă gândesc că e muncă și norocul, că s-a întâmplat să vadă un mesaj la timp, să se alinieze planetele, să vorbesc cu niște oameni când o trebuit și cum o trebuit și să fie bine. Omul potrivit la momentul potrivit, cum s-ar zice. Da, și cam așa a fost aproape tot turneul. Și am avut un cadru care în continuare îmi place foarte mult. O să-l punem. Neapărat. O să-l trimit în 3, 2, 1, ăsta. Da, urma el să intre pe scenă și eram în partea opusă și efectiv l-am văzut că, nu știu, mai avea cred că 5 secunde până să intre și s-a pus într-o poziție în care să se roage și a închis ochii și era acolo și ăla a fost un moment pe care l-am imortalizat cumva și l-am simțit că omul era, bă, dă Doamne să fie bine, dă Doamne să fie totul cum trebuie și când a intrat pe scenă, bum, explozie. Da, a fost mișto. N-am văzut cadrul, mi-l pot imagina, abia aștept să-mi trimiți poza să-l și văd. Dar, băi, sunt minunate emoțiile astea, care le poți capta printr-o fotografie. Fix de ce spuneam, știi, la un moment dat, cu momentul ăla, e super tare. Super și tare. Cumva, cum am zis, din nou și aici, suma experiențelor m-a ajutat cumva să văd ce mi-aș dori și să văd foarte repede anumite momente și să fiu cu ochii pe anumite momente. Nu pot să fiu atent la tot. Normal. Nu am un 360 și să mă focusez peste tot, dar dacă am un punct de interes, clar încerc să văd acolo cele mai interesante momente sau momentele care pot transmite, care au un anumit touch. Și care vor transmite o emoție și vor rămâne acolo. Că practic asta faci. Imortalizezi emoții. Cât posibil. Cât posibil. Da. Super tare. Băi, felicitări încă o dată pentru tot parcursul tău și mai ales pentru că nu ai renunțat.
Asta e un lucru foarte mare și sper ca de acum încolo, de fapt nu ca de acum încolo, ci sper ca data viitoare când vei fi acolo, pentru că abia aștept să revii, să vii tot așa cu o serie de povești de genul ăsta fascinante. Am mai acumulat. Asta e până la finalul 2020, că mai apoi a urmat o pandemie, a urmat o serie de lockdown-uri în stuff. Cam pe la cât suntem acum? 1.40. Ok, cred că putem lăsa pentru următoarea episod. Am și câteva întrebări pe care eu le adresez tuturor invitaților și o să le adresez în episodul ăsta, ca în episodul următor să putem să ne desfătăm așa pe ce s-a întâmplat după toate chestiile astea. Sunt niște întrebări scurte, dar sunt foarte curios pentru că, știi, tu ai prezentat toată povestea asta în nuanțe de roz. Așa ai, tati, viața, n-ai numai cu roz, nu ai și... Dar, întrebarea mea pentru tine este, în tot procesul ăsta, care este unul sau două momente dificile care te-au marcat și care stau la baza ceea ce ești tu în momentul de față? Momentul care m-a marcat cu siguranță, cel care m-a făcut să îmi doresc să fac treaba asta, a fost fix momentul în care am văzut camera verișorului, care am zis că îmi doresc o chestie din asta. Nu am proiectat, nu am știut ce o să fac, dar am zis că îmi doresc așa ceva și mai apoi ne-am adaptat în funcție de nevoile care au apărut pe lângă. Am început să pun pe lângă ea și pe lângă tot ce se întâmpla pe lângă. Și apoi faptul că mă gândeam a doua oară, adică al doilea motiv, că trebuie să fac un lucru și să-l fac foarte bine. Cam asta, că ți-am zis că eram la finalul masterului și aveam de ales între a merge pe o direcție sau pe alta. Și nu se întâmplau foarte mult în zona foto și mă puteam lăsa foarte ușor. Într-o parte, chiar dacă mi s-au zis niște lucruri, ești bine și așa, nu te poți îmbăta neapărat cu apă rece. Și cu toate astea aveam momente, au fost câteva luni, dar au fost lunile alea critice în care am zis, mă angajez sau nu mă angajez? În care am stat și am strâns și am zis că hai să vedem cum facem să fie bine, hai să vedem, hai că găsesc cumva, hai că n-am investit degeaba atâta timp și nu, adică am intrat în ședință puternic cu mine, am avut o ședință în capul meu și în suflet, așa, hai să vedem cum facem să fie bine și să nu ne prostituăm aiurea prin alte părți. Nu, fac o treabă și să o fac bine. Foarte tare. Da. Bravo. Și cam astea au fost cele două. Foarte tare că ai rezistat momentul respectiv. Că, așa, știi, observând procesul oamenilor și discutând cu unul cu altul, cam la toți cei care au făcut niște chestii mai mari, cam aia a fost perioada decisivă în care au stat acolo și au îndurat, știi, dificultățile care au apărut, că apar la toată lumea. Biciuitul. Fă niște biciuri pe spate, așa. Hai mă, dă drumul la treabă, dar lasă-mă că am altă treabă. Dă drumul la treabă. Da. Și urmează-ți pasiune și am să zic mereu chestia asta, că fiecare dintre noi avem o scânteie în interiorul nostru și avem datoria, și să zic și ție, că nu cumva să te lași să cioa, ai datoria să o aduci în fața oamenilor. Deci ai datoria. Păi, o să zic acum și în fața lumii. Ar trebui ca în următoarea perioadă să punem țara la cale și să facem o expoziție. Nu știu exact când o să se întâmple, dar o să anunț, o să pun peste tot când o să întâmple treaba asta și e posibil să fie o expoziție prin care mi-aș dori să vând respectivele lucrări și banii să-i donez către o anumită cauză. Și ideea asta o am de ceva timp, dinainte de a se întâmpla toate lucrurile. Ce frumos! Și că am zis, până la urmă n-are rost să strâng eu niște bani, dacă voi găsi o cauză cu care să rezonez și să fie ok, de ce nu? De ce să nu fac? Abia aștept să văd când o să fie. Și ne vedem acolo. Cu siguranță. Ai vreun regret? Nu știu dacă pot să zic că e regret, dar mă lupt cu asta constant. Uneori sunt mai leneș. Nu știu dacă e un regret că sunt leneș. Dar nu, am stat de multe ori și m-am gândit, am vreun regret și
Și apoi îmi dau seama că dacă aș avea vreun regret, înseamnă că cumva mi-aș renega prezentul, da, momentul în care sunt acum și ceea ce sunt în momentul ăsta. Chiar dacă și acum am foarte multe greșeli și mai greșesc și mai fac aiurea, îmi dau seama că din astea trebuie să învăț. O greșesc o dată, o greșesc a doua oară și a patra oară și la un moment dat trebuie să înțeleg că don't be stupid. Da. Hai că trebuie să înveți din treaba asta. Și nu, eu zic că n-am regrete. Foarte bine. Care a fost, să zic așa, cea mai mare realizare a ta de până acum? Copiii mei. Care nu sunt. Ba da, man, dacă vrei să arăt toate folderele. Da. Corect. My bad. Vezi? Cea mai mare realizare, că nu m-am dat bătut în a-mi termina studiile, că nu m-am dat bătut, cred că sunt mai multe realizări, că nu m-am dat bătut în a-mi urmări pasiunea. Și acum mi-amintesc, eram, cred că în clasa a 6-a și am avut un concurs între sate, a fost o chestie din asta, dar un concurs oficial între școli și era pe alergat și eu eram destul de bun și în continuare pe sprint, este ok. Dar nu anduranță, stamina se duce foarte rapid și țin minte că am alergat, am dat tare la început și dintr-o dată am început să gâfâi și efectiv am zis gata. Și nu am dus până la capăt cursa respectivă și m-am întors de acolo. Și cumva am văzut-o pe proful, că mi-a zis, dar ce ai făcut? Păi așa se face. Păi nu așa, asta mi-a dat de gândit și am învățat din asta că nu trebuie să să nu faci sprinturi. Da, cumva. Adică... Și să mă liniștesc și apoi să duc până la capăt lucrurile. Mai ales când îmi asum o treabă. Că acolo a fost un lucru asumat. M-a întrebat, vrei să mergi la concursul ăsta? Da, vreau să merg. Well, asumă-ți și du până la capăt. Dacă e să mergi pe burtă, dă-i pe burtă, dar du până la capăt. Da. Că nu te-a obligat nimeni. Ce tare. Da. Și asta e adevărul. Am mai simțit-o și prin liceu în anumite momente cumva, au fost niște momente care am fluctuat și acum dau seama că ce nașpa e să faci să fii într-o zonă foarte indecisă așa și să încerci să fugi din niște responsabilități, să nu vrei să o duci până la capăt, să-ți asumi treaba aia. Și acum sunt acolo, hai să-mi asum. Și poate mai sunt anumite momente în care natura cumva mă face zic, dar lasă-te. Și apoi vine călărețul care spune, băiatul meu, nu, ți-ai asumat, dai până la capăt. Be a fucking man. Da. Don't be such a pussy, știi? Da. Măi, așa o să faci. Vreau să zic așa să faci. Nu, așa o să faci. Că am toată încrederea în tine că nu o să te oprești. Care e definiția succesului pentru tine? Cum vezi tu succesul? Bani, mașini, femei. 3 lucruri la care nu mă gândesc când zic succes. Așa, da. Măi, nu m-am gândit de foarte multe ori, dar acum la rece și la presiuni, dacă stau să o gândesc, succesul cumva s-ar cuantifica într-o mulțumire sufletească, dar în același timp să fie și în perfectă armonie cu partea materială. Dar să nu fie abundență nici dintr-o parte, nici din alta, ci să fie un echilibru în care să zic, am făcut asta. Nu am, banii de pe lume, că de foarte multe ori când te gândești la succes, automat te gândești la notorietate, dacă ai notorietate, cu siguranță ai și bani, dacă ai și bani, ai mai multe lucruri. Nu, pentru mine cumva e important să am o mulțumire sufletească că am putut să fac niște lucruri, să fiu mulțumit de mine și de alegerile pe care eu le-am făcut. Și să știu că prin ceea ce am făcut am adus plus valoare și acea plus valoare a putut să se întoarcă asupra mea și în varianta materială. Așa văd eu succesul. Succes. Super. Fiecare are altă definiție pentru succes și de asta am vrut să văd din perspectiva ta care este. Ai un om care te inspiră? Sau mai mulți? Nu știu, ori pe partea de fotografie, ori partea personală?
Cred, cu siguranță tata m-a inspirat pentru o bună perioadă de timp pentru ceea ce făcea, că el, nu ți-am zis la început, dar cumva și pasiunea asta a fotografiei vine și pe filon genetic, pentru că el a fost fotograf la un moment dat în tinerețea lui, că mai apoi se ducă pe muzică, să cânte la clapă și să-și facă el un crew, o trupă și să facă lucruri acolo, apoi s-a dus și în partea tehnică și s-a jucat și cu electrica și cu electronica și apoi și-a luat și un daytime job și cumva asta m-a inspirat de la el. A fost și el pe partea artistică, dar apoi, pentru că a apărut familia și fiind și zona și timpurile de așa manieră, trebuie să facă niște alegeri și trebuie să ducă în partea asta la altă în care trebuie să-și ia un job. Și cumva m-a inspirat să nu fac ceea ce a făcut el, pentru că îl văd și acum când se duce și ia orga și începe să cânte acolo, efectiv într-o lume a lui, nu mai interesează ce se întâmplă pe lângă, nu interesează că afară latră câinile sau că mai trebuie orga. Da, nu, e acolo într-o lume și într-o stare în care îmi dau seama că cu siguranță i-ar fi plăcut să fac asta mai mult timp, dar datorită unor conjuncturi, s-a întâmplat să facă treaba asta și cumva asta m-a inspirat pe mine, zic, vreau să fac un singur lucru și să fac bine și asta îmi place mie, deci pentru mine taică-miu e un exemplu. Super tare. Și pe lângă asta mulți, pe partea profesională, mulți fotografi la care m-am inspirat. Poți să dai 2-3 nume pentru cei care se uită, poate să se inspire și ei de la ei, dacă vor rezona? Un om cu care am rezonat foarte mult la început, e chiar un român, care e mutat de ceva timp în Statele Unite. Vorbeam cu tine zilele trecute, Eduard Aninaru, care cumva m-a motivat așa povestea lui și felul în care a pus el problema. El s-a apucat de fotografie la 30 de ani. Și a început să lucrez cu vedete în staff și apoi zic, România nu e suficientă, așa că a plecat în Statele Unite să-și facă acolo treaba și în continuare și o face destul de bine și cumva m-a inspirat și povestea lui și felul lui de a fi și ceea ce fotografiază. Așa, un alt om, un om de aici, de la noi, din Iași, cel puțin pe partea de eveniment m-am inspirat din felul lui de a lucra, e Tudor Bolnavu. Are un stil foarte minimalist cumva, în anumite fotografii încearcă să îți pune subiectul, nu-mi dau seama, ți-l contextualizează pe lângă multe alte elemente, dar elementele de pe lângă cumva îl îmbrățișează subiectul principal și asta m-a motivat foarte mult să încerc și eu să fac să am și eu genul ăsta de abordare aplicat pe stilul meu și mi-a ieșit de câteva ori, fără să-l copiez pe el, m-am inspirat de la ceea ce a făcut el și și asta e o mulțumire sufletească că am ajuns să fim prieteni acum și să fim destul de neapărat apropiați, dar când ne vedem avem o formă de respect. Da. Foarte tare. Și mai am o singură întrebare. Ia. Care este un lucru care face parte din viața ta, dar care nu apare pe social media și care nici nu a fost menționat până acum? Un obicei, o plăcere nevinovată, ceva ce face parte din tine, dar nu. Deloc, nici pe stories, nici pe nimic. Sau foarte puțini oameni știu despre el, adică ai cumva o chestie acolo, așa, mai aparte. Și o dau acum, văzul lumii. Băi, nu afișez atât de mult treaba asta, dar cumva am trecut prin niște transformări în ultima perioadă și ceea ce m-a ajutat pe mine foarte mult să trec și de perioada asta în care nu s-au întâmplat atât de multe lucruri a fost că
m-am ținut în mod constant de exerciții fizice, de mers la sală, de făcut fitness și de a mă ține să mă țin de lucrul ăsta dumnezeiește. Să mă trezesc dimineața, într-o perioadă făceam de la 7 dimineața antrenamentele, acum m-am dus un pic mai sus, fac de la 8. Și mort copt, nu știu cum fac, mă trezesc dimineața și merg și fac treaba asta. Și am mai postat uneori, dar am postat atât de rar încât dacă aș vedea la cineva că face lucrurile astea, zic, merg și el din an în Paști. Nu, eu postez odată la, nu știu, la 2 luni, eventual, sau o lună, dar eu sunt acolo 3-4 zile pe săptămână, sunt acolo, sau poate chiar 5, când intru și cardio. Da. Și ăsta e un lucru benefic care cumva m-a ținut și întreg la minte într-o perioadă în care, ți-am zis, început să-i mai tulbure apele. Da. Andrei, eu îți mulțumesc enorm pentru toată povestea pe care ai împărtășit-o, minunat proces pe care l-ai avut și abia aștept să venim și cu partea 2. Și la final, dacă vrei tu să mai lași vreo idee sau ceva, ești invitatul meu, dacă nu ne putem opri aici, cum simți tu? Cum am mai zis-o și de atâtea ori, dacă ai o pasiune sau dacă ai ceva de făcut și ai foarte multe frici, dă-ți frâul liber, încearcă să faci lucrurile alea și să vezi dacă sunt pentru tine și dacă poți să le duci până la urmă, pentru a nu-ți părea rău că nu ai încercat. Și efectiv, cum zicea profa mea Măgirescu, profa de matematică din liceu, noi eram destul de banan în clasă la matematică și ne vedea că ne chinuiam acolo, încercam integrali, încercam fracții, nici nu mai știu ce naiba făceam pe acolo. Și eram, măi băieți, scrieți, nu gândiți. Și eram, ce vrea femeia să zică prin scrie, nu gândi, ești nebun, cum să scrii fără să gândești, mai ales la matematică, unde 1 + 1 = 2, nu egal 3. Și asta și m-am gândit și am zis, nu, cred că e ceva defect la femei, mai mult ca sigur. Ca mai apoi, după vreo câțiva ani, să înțeleg de fapt ce-o vreau să zic prin scrieți, nu gândiți, adică, just do it, nu mai gândi atât de mult, ia și aplică și fă treaba, că o să vezi, după ce începi să scrii, o să conturezi lucrurile și o să apară rezultatele. So, just do it. Cred că ăsta e mesajul, adică cu siguranță ăsta e mesajul, just do it. Just do it, nu era... Asta și la Beof. Da. Andrei, mulțumesc frumos. Cu mare drag.